cel care a mijlocit lucrul acesta și a fost o bucurie foarte mare. I-am mărturisit Părintelui Sfântul Altar că nici nu știam implicarea pe care a fost Părintele în scrierea acestui cărți despre Sfântul Iosif Isitatul și cumva a fost așa, ca o minune. Închei introducerea mea și las pe Părintele să spun ceva lucruri despre funcția asta. Părinții mei n-au fost în biserică și m-am născut în America, în Boston. Și when I was a teenager, I had a strong sense that God exists. Când am fost adolescent, aveam un sentiment foarte sigur că Dumnezeu există. But I didn't know who He is or how I would find Him. Dar nu știa cine este sau cum îl poate găsi. But one day in school, I saw a schoolmate of mine had a cross under his shirt. Odată la școală, o colegă avea o cruce frumoasă. And I said to myself, oh, he must know something about God. Am zis că el, sigur, un coleg, sigur că este ceva despre Dumnezeu. So later, we were spending time together, and I asked him, do you believe in God? And what good does this do you? Și m-am gândit atunci I asked him, do you believe in God? And how does this help you? dacă crede Dumnezeu și cum îl ajută lucrul acesta. And everything he said to me made perfect sense. Tot ceea ce a spus făcea sens, părea foarte are sens. But he kept saying, oh, these are difficult questions. You need to speak with my priest. Și a zis, astea sunt întrebări foarte dificile, trebuie să vorbești cu copilul meu. And so I did. And fortunately, his priest was Orthodox. Și așa am făcut și din fericire, preotul duhovnicului era ortodox. He was a Greek American. Era un băiat greco-american. So this happened when I was 17 years old. Aveam 17 ani. So I started going to the Orthodox Church every Sunday. Și astfel am început să merg la biserică ortodoxă în fiecare duminică. And every other Saturday, the priest met with us and taught us about Orthodox. Și în fiecare sâmbătă, la două săptămâni, Părintele se întâlnea cu noi și ne vorbea despre ortodoxie. And so after a year, I was baptized. Și după un an am fost botezat. And then, in this time, this is during my college years, and I was reading many books about Orthodox. În timpul facultății am citit multe cărți despre ortodoxie. One of the most powerful books I read was about St. Silvan the Aconite. Una dintre cele mai puternice a fost cea despre Sfântul Silvan Atonicul. And in this book I saw there's something called monasticism and something called baptism. Și acolo am văzut ceva care înseamnă monachism și ceva despre Sfântul Munte. So before I finished college, I visited Navratis for 5 weeks. Și înainte să termin facultatea, am vizitat Sfântul Munte pentru 5 săptămâni. And I loved it very much. Am iubit foarte mult, am făcut foarte mult. So after finishing college, I went and became a monk at Philadelphia. Și după ce am terminat facultatea, am fost în Sfântul Munte și am devenit monac la mănăstirea Filoteu din Sfântul Munte. But after being there less than 3 years, the elder of the monastery invited me and other Americans to America to start a new monastery. Și după 3 ani, la 3 ani de monachism, la Sfântul Munte, la mănăstirea Sfântului Filoteu, Părintele Stareț ne-a invitat pe mine și mai mulți monaci, ne-a chemat să întemeiem o mănăstire în America. This was St. Anthony's Monastery in Arizona. Și asta a fost mănăstirea Sfântului Antonie din Arizona. So we went there in 1995. Și am plecat în 1995. And I was there also as the cell attendant of Elder Efrem from 1995 until 2017.
ucenic de chirie. Deci am fost ucenic de chirie al Părintele Efrem Efrem din Arizona din 1995 până în 2017. And then 4 years ago, I moved to Alaska to a small monastery. Și acum 4 ani m-am mutat în Alaska, într-o mănăstire foarte mică. It's a monastery with 4 sisters, and I'm their spiritual father. Mănăstire cu 4 maici și eu sunt duhovnicul lor. It's on a little island in Alaska. Pe un mic în Alaska. Where the life is very simple. De viața e foarte simplă. That is, in general, who I am. Oh, and I should say, am decis să împlesc limba română când am fost în Arizona, pentru că acolo veneau mulți români pentru spovedanie și aș vrea să-i ajut. Și așa am învățat limba română din cărți. Și așa pentru noi, descoperirea Sfântului Iosif Isihastru în anii 90, in the 90s, so 30 years ago, it was like a blessing. First, they were în limba română, au apărut scrisorile Sfântului Iosif Isihastru, acum 30 de ani, și după aceea au apărut încă câteva cărți despre viața Sfântului Iosif Isihastru. Și au mai fost 2 cărți, una aceasta, la care înțeleg că Sfinția voastră ați contribuit, și cealaltă scrisă de Părintele Iosif Vatopedinul, tot despre Sfântul Iosif Isihastru. Pentru noi este un izvor duhovnicesc prețios, unul dintre cele mai importante pentru români, unul dintre cele mai importante și cumva vindecător. Cărțile acestea, cum v-am spus și în Sfântul Altar, au un har deosebit. Ce ne puteți spune din experiența Sfinției voastre despre harul acesta transmis de la Părintele Sfântul Iosif Isihastru prin duhovnicul Sfinției voastre, Părintele Efrem, și până la noi? In the Orthodox Church, we get grace through obedience to our spiritual father. În Biserica Ortodoxă, noi dobândim harul prin ascultare față de duhovnic. And this is especially powerful if our spiritual father is someone who is a saint, like Saint Joseph. Asta e mai ales adevărat atunci când duhovnicul este un sfânt, cum este Sfântul Iosif. When Elder Efrem of Arizona started monasteries in America, când Părintele Efrem a întemeiat mănăstiri în America, Saint Efrem of Katunakya was still alive and he heard about it. Părintele Efrem din Katunakya, Sfântul Efrem Katunakiotul, era viu și a aflat despre lucrul acesta, a auzit. And Saint Efrem of Katunakya said that this work of establishing monasteries will have great success because Elder Efrem of Arizona was obedient to his elder. Și a spus că întemeierea acestor mănăstiri în Arizona, în America, de către Părintele Efrem Filoteitul, va avea succes, va fi încununată de succes, pentru că face ascultare, Părintele Efrem făcea ascultare de Sfântul Iosif Isihastru. And this obedience is a very important part of our lives as Orthodox Christians. Și ascultarea este un lucru foarte important pentru viața noastră ca ortodoxi. And this is because whenever we are obedient and cutting off our will, this is humility. Și asta este important pentru că atunci când facem ascultare și ne tăiem voia, asta este smerenie, duce la smerenie. And especially when we are obedient out of love for our spiritual father. Mai ales atunci când facem ascultare din dragoste față de Părintele Duhovnic.
St. Paisius of the Holy Mountain said that the frequency on which God operates is love and humility, as if like radio frequency. Yes, I understand, because he was operating. Deci, Sfântul Paisie Aghioritul spune că frecvența Sfântul Paisie în timpul războiului fusese telegrafist și folosea termeni de aceștia tehnici. Deci, frecvența pe care o operează Dumnezeu este dragostea și smerenia. So this is why the work of Elder Efrem in America was so successful. Asta este motivul pentru care opera Părintelui Efrem, lucrarea Părintelui Efrem în America a avut atât succes. But also we who do not have a saint as a spiritual father, dar chiar și ceilalți care nu avem duhovnic ca duhovnic un sfânt, we can still be obedient and become out of love and humility. Tot putem să facem ascultare și din dragoste și smerenie. And this will give us a tremendous amount of grace in our souls. Și asta ne va da foarte mult har în sufletele noastre, va dori foarte mult har. Of course, if our spiritual father tells us to do something sinful, then of course we do not obey that. Dacă duhovnicul ne-ar zice să facem ceva păcătos, să facem un păcat, bineînțeles că nu trebuie să ascultăm lucrul acesta. Because Saint Basil the Great said that if the spiritual father says to do something against God's commandments, we disobey our spirit. Pentru că Sfântul Vasile cel Mare ne spune că dacă duhovnicul ne spune să facem ceva împotriva poruncilor lui Dumnezeu, trebuie să nu-l ascultăm. But this is rare because most spiritual fathers are trying to do God's commandments. Dar asta e un lucru rar, pentru că majoritatea duhovnicilor încearcă să facă lucrarea lui Dumnezeu. And so I would say that one of the most important things that all of you need in your life is to have a spiritual father. Deci aș spune că unul din cele mai importante lucruri de care aveți nevoie este să aveți un duhovnic. Because this is like having your own personal doctor. E ca și cum ați avea un doctor personal. Just like if you have a doctor for your body who knows knows your physical condition very well, can help you very well. Ca și cum un doctor personal vă cunoaște foarte bine trupul și știe ce probleme aveți, ce boli aveți. Likewise, a spiritual father knows your soul very well, and he can see what kind of spiritual medicine, what kind of spiritual guidance you need. Tot așa, un duhovnic vă cunoaște sufletul foarte bine și știe, înțelege de ce medicament duhovnicesc aveți nevoie. Father. Because we are here, are there differences between românește? Dar sunt diferențe între a face ascultare ca un monah sau pentru mireni, pentru noi cei care suntem în lume. Cum vedeți diferența aceasta de ascultare? Este diferență. Because in a monastery, you usually have your spiritual father living with you. Într-o mănăstire, de obicei, duhovnicul locuiește împreună cu tine. And so it is very easy to ask him questions every day and for a blessing and permission. Și este foarte ușor să îi pui întrebări fiecare zi și să-i ceri binecuvântarea. And furthermore, a monk or a nun is someone who has promised to God to obey his spiritual father. Și mai mult decât atât, o maică sau un monah, o monahie sau un monah au promis lui Dumnezeu, au depus jurământ că vor face ascultare. But this, of course, is not the situation with a lay person. Dar nu este același lucru cu un mirean. So a lay person does have more freedom to make their own decisions. Dar deci un mirean are mai multă libertate să facă propriile alegeri. But still, the more obedience they can do, the better off they will be. Dar chiar și așa, cu cât fac mai multă ascultare, cu atât vor fi mai bine. Ok, Father. Vă rog să ne spuneți câteva lucruri despre cartea aceasta pe care înțeleg că Sfinția voastră a scris. Yes, so this book is the title is Starețul meu Iosif Isicascu by Elder Efrem. So in the year 2000,
I asked Elder Efrem for a blessing to write down word for word all the stories he told us about Elder Joseph, St. Joseph. În anul 2000 am cerut binecuvântarea Părintelui Efrem ca să scriu toate povestirile pe care Sfinția sa ni le-a povestit despre Sfântul Iosif Isihastru. Because over the years he told us many stories about him, and these stories people recorded on tapes. Pentru că de-a lungul anilor ne-a spus foarte multe povești, foarte multe povestiri despre Sfântul Iosif și oamenii le-au înregistrat pe casete. So he gave me the blessing, and I started typing out word for word everything he said about St. Joseph. Și deci mi-a dat binecuvântarea, am primit binecuvântarea și am scris cuvânt cu cuvânt tot ceea ce ne povestise despre Sfântul Iosif. And then I also had some other recordings from St. Efrem of Kajanakya and Elder Haralambos that I typed out also. Și de asemenea am mai avut înregistrări de la Părintele Efrem Katunachiotul și de la Părintele Haralambie, de la Dionisiu, de la mănăstirea, care au fost ucenici ai Sfântului Iosif. And then I put them all together in chronological order, and it became a 700-page book. Și deci le-am pus pe toate într-o ordine cronologică și a devenit o carte de 700 de pagini. And this is all in Greek. Și totul în greacă. But because my Greek is not perfect, it's good, but not at a perfect level for writing books. Dar pentru că limba greaca mea, spune Părintele, este bună, dar nu este perfectă pentru a putea redacta o carte. I sent this 700 pages to my monastery in Greece and asked them to publish it. Am trimis cele 700 de pagini mănăstirii mele din Grecia, în Holy Mountain, la mănăstirea Piloteu și le-am cerut lor să o publice. But they said, oh, 700 pages, where can we find the time for that? Și au zis, unde 700 de pagini, când o să găsim noi timp? N-avem timp. So they gave it to the nuns. Și au dat-o maicii. And then the nuns said, oh, we have so many olives, how can we find time to fix this? Maicile la fel au zis, când o să găsim noi timp să rezolvăm problema asta. So, then after 6 years, a priest in Athens, Father Stephanos Anastopoulos, decided to do the work to make it into a book. După mai mulți ani, părintele din Atena, un părinte din Atena, Ștefan, a decis ca să facă cartea să o scrie. And so he published this in 2007. Și a publicat în 2007. And then, after that, I started translating it into English. După aceea am început să o traduc în engleză. But when I started translating into English, I saw that there were some things missing. Când am început să o traduc, mi-am dat seama că anumite lucruri lipsesc. Father Stephanos took out some of the stories about Elder Joseph that showed his human weaknesses. Și Părintele Ștefan omisese, lăsase la o parte anumite pasaje care arătau natura umană, neputințele Sfântului Iosif. So then I put them back in when I made my English version. După aceea le-am pus la loc când am făcut varianta mea în limba engleză. And so I believe that this Romanian version is translated from the Greek publication. Și am impresia că varianta aceasta în limba română este tradusă din limba greacă. So it doesn't. So there are a few stories that are missing from the. Deci sunt câteva lucruri, câteva povești, povestiri care lipsesc din varianta aceasta. I can think of one or two that I can tell you right now. Mă gândesc la câteva în special la care vi le pot relata chiar acum. One day there was people brought a radio to Mount Athos for the first time. La un moment dat, într-o zi, cineva a adus un radio pentru prima dată în Sfântul Munte. And of course, when they turned it on, they could hear a whole orchestra coming out of this small box. Și când i-au dat drumul, au auzit o întreagă orchestră din această cutiuță mică. But some of the fathers who were very simple thought that this must be demonic. Și părinții, câțiva care erau mai simpli, părinții simpli au zis că trebuie să fie ceva demonic. Because they said, diavolesc. It's impossible for all those instruments to fit in this little box, therefore it must be demonic. N-au cum să încapă atâtea instrumente într-o cutiuță așa mică, deci trebuie să fie de la diavol. And so they even said that people who listen to this radio cannot receive communion because it's demonic. Deci au spus chiar că cei care ascultă la cutiuța aceasta la radio nu pot să se mai împărtășească pentru că e ceva demonic. But when St. Joseph saw this radio, he knew that it was not demonic, but some kind of invention.
Și Părinții Sfântul Iosif Isihas, când a văzut radioul, și-a dat seama că nu e ceva demonic, ci trebuie să fie o invenție. And so he wanted to help the fathers understand this. Și a vrut să-i facă pe părinți să înțeleagă lucrul acesta. So he told the fathers, let's do an experiment. A zis părinților să facem un experiment. So let's take from the altar table the auditorium where we have the reserved gifts of the Holy Deci să luăm de pe Sfânta Masă, să luăm Sfântul Chipot, unde sunt păstrate Sfintele, Sfânta Împărtășanie. And we'll put it on top of the radio. Și să punem peste radio. And if the radio explodes, we know it's demonic. Dacă explodează, o să știm că este diavolesc. And so they did, and of course the radio did not explode. Și așa am făcut și bineînțeles că radio n-a explodat. And so then all the fathers who could not receive communion were delighted because now they were free to receive. Și astfel părinții care nu primiseră Sfânta Împărtășanie au fost bucuroși că se puteau împărtăși din nou. And there are some other stories that were not in the book. Și mai sunt câteva povestiri care nu sunt în carte. For example, Saint Joseph loved to fast for 40 days at extra times during the year. Deci Sfântul Iosif Isihascu, Sfântul îi iubea foarte mult, îi plăcea foarte mult să țină 40 de zile de post în afara zilelor rânduite de post. And many times after these fasts, he would have some sort of vision or revelation from God. Și după de multe ori, adeseori, după acest post de 40 de zile, avea revelații, o viziune de la Dumnezeu. So one time at the end of one of these 4 daily fasts, at night he saw a light out in the distance. Și la un moment dat, după unul din aceste posturi, a văzut o lumină la distanță. And he thought it might be some angel or some saint. Și s-a gândit că e un înger sau un sfânt. And he wanted to share this vision with his co-ascetic, his father Arsenius, who was. Și a vrut să împărtășească lucrul acesta, această vedenie, cu Părintele Arsenie, care era colegul de chilie. Da? So he called, Father Arsenius, where are you? Come quickly, I have something to show you. Părintele Arsenie, vino repede, a spus, am să-ți arăt ceva. And then Father Arsenius called back, okay, I am coming. But the voice of Father Arsenius was coming from the same direction as the light. Și Părintele Arsenie a zis imediat, a răspuns, da, bineînțeles, vin acum, dar vocea Părintelui venea din aceeași direcție cu lumina. So the light was getting closer, and Father Arsenius had not come yet. Și lumina se apropia, dar Părintele Arsenie nu ajunsese. So Saint Joseph called it again. Come quicker! Hurry up! I don't want you to miss Sfântul this. Iosif i-a zis, hai mai repede, grăbește-te, că o să pierzi lucrul acesta. And then Father Arsenius answered, okay, I'm coming right now. And again, the voice was from where the light was. Și Părintele Arsenie tot zicea, da, vin, și bineînțeles, în continuare, vocea venea din aceeași direcție cu lumina. Saint Joseph was puzzled because, of course, they did not have flashlights back then. Și Sfântul Iosif era cumva nedumerit, pentru că, bineînțeles, în perioada respectivă nu existau lanterne. And finally, Father Arsenius came, and it turned out that he was holding a lantern. Și bineînțeles, Părintele Arsenie a venit și s-a dovedit că ținea o lanternă, un felinat, cred că. And then Saint Joseph was all disappointed. He says, "What are you doing with the lantern out in the middle of the night?" Și dezamăgit, Părintele Iosif Isihascu l-a luat la rost cumva. Ce faci cu ce cauți cu felinatul în mijloc? Oh, I was gathering snails for us to eat, so we can boil them. What did you want me for? Și atunci Părintele Arsenie a zis, zice, căutam melci ca să îi fierbem și să avem ce să mâncăm. Dar de ce m-ai chemat? What I want you now is to boil you and your lantern. Acum vreau să te fierb pe tine și împreună cu felinarul tău. Încercați, văd, să puneți mai degrabă o latură umană, să descrieți o latură umană a Sfântului Iosif Isihascu, care de altfel este impresionant prin nevoința Sfinției sale. Pentru generația noastră, să zicem așa, înțelegeți? O latură maybe I should say in English. So, for our generation... it's very extreme asceticism. Yes.
So, what I wanted to ask you, I see that you're trying to speak about the human nature of Saint Iosif. Why is it this? Oh, yes. De ce încearcă Părintele să vorbească mai ales despre latura umană a Sfântului Iosif? Because many times when people in the past, when they write the lives of the saints, they try to make the saint look perfect. Pentru că în trecut, atunci când se scriau viețile Sfinților, încercau să-l facă pe Sfânt să fie perfect. And they do this out of reverence for the saint. Făcea lucrul acesta din respect față de Sfânt, din dragoste. But I believe that this is actually not a good idea. Dar mie mi se pare că mai degrabă nu este o idee bună. Because if we see the saints as being so perfect, as always being perfect, then we think that we have no hope of ever becoming like a saint. Pentru că atunci, dacă vedem pe Sfânt ca fiind o ființă perfectă, fiind cineva perfect, noi nu să avem niciodată nădejde că vom deveni și noi sfinți. But when we see that they made mistakes, or they would get angry sometimes or something, but then get past that, then there's hope for us too. Dar dacă vedem că au făcut greșeli, de exemplu, dacă s-au enervat și au depășit aceste greșeli, atunci și noi putem avea speranță, nădejde. So this is why I put these human things back into the book. Ăsta este motivul pentru care am pus aceste lucruri înapoi în carte. Care este moștenirea, care credeți așa în câteva cuvinte, că este moștenirea duhovnicească, the spiritual legacy of Saint Joseph? Yes, well, one thing he said to Elder Efrem was this. He said, when people come to you for advice, tell them to say the Jesus prayer. The Jesus? The Lord Jesus Christ, have mercy on you, sinner. Dacă vine cineva să-ți ceară un sfat duhovnicesc, să le spui despre rugăciunea ei. Doamne, Iisuse Hristos, Dumnezeu miluiește pe nepăcătosul. Because Elder Joseph saw through experience that when we say this prayer frequently, we can get a lot of grace. Pentru că Sfântul Iosif a văzut că dacă spunem această rugăciune adeseori, mai des, o să dobândim foarte mult har, putem dobândi mult har. And especially, he emphasized the value of saying this prayer out loud throughout the day. Și mai ales vorbește despre, adică subliniază importanța rostirii acestei rugăciuni cu voce tare de mai multe ori în timpul zilei. And it can be whispered, but at least so that we ourselves can hear it. Adică poate fi și șoptită, în sfârșit, în așa fel încât să o auzim noi înșine. Because when we, for example, suppose I'm going to wash dishes now for an hour. De exemplu, dacă avem de spălat vase pentru o oră, if I'm saying the prayer audibly so I can hear it, if my mind wanders and goes to something else, it will come back quickly because I hear myself saying the prayer. Dacă te auzi pe tine în timp ce spui rugăciunea, chiar dacă mintea pleacă de la rugăciunea, se va întoarce înapoi pentru că de la auzul rugăciunii, cuvintelor rugăciunii. And especially in a monastery, this is a very good thing because if everyone is trying to say the Jesus prayer out loud, with it audibly, then people are encouraged. One monk will be encouraged to start saying it if he forgets, because he might hear someone else sing. Mai ales în mănăstire, lucrul acesta este foarte bun, pentru că dacă mai mulți părinți, mai mulți monahi rostesc rugăciunea cu voce tare, chiar dacă unul dintre ei uită să spună rugăciunea, auzindu-l pe celălalt, își aduce aminte. But Elder Efrem also taught this, that all people, including lay people, should be saying this because it gets so much grace. Părintele Efrem spunea că toată lumea ar trebui să spună această rugăciune, chiar și mirenii sau în special mirenii, tocmai pentru că pot dobândi atât de mult har. I would say another great thing that was passed down through St. Joseph and Elder Efrem is this. Și un alt lucru care ne-a fost transmis de la Sfântul Iosif Isihastul prin Părintele Efrem este următorul.
they both understood the importance of the writings of the Holy Fathers. De au înțeles importanța scrierilor Sfinților Părinți. And they encouraged people, their disciples, to read this. Și au încurajat ucenicii să citească scrierile Sfinților Părinți. Because the one treasure we have as Orthodox Christians is that we have so many saints who have already found the path to salvation. Și una dintre cele mai mari comori pe care le avem noi ca și ortodoxi este că avem atât de mulți sfinți, atât de mulți părinți care deja au găsit calea către mântuire. And by following their example and their teachings and their lives, we can also find our salvation. Și urmărindu-le modelul, exemplu, și scrierile și viața, la fel și noi putem de asemenea să găsim calea către mântuire. So whenever Elder Efrem would give a sermon or homily, he would constantly be telling stories from the lives of the saints and their teachings. Și astfel, Părintele Efrem, când ne ținea o omilie, când ne ținea un cuvânt, tot timpul dădea exemple din viețile Sfinților și din învățăturile lor. Also, de asemenea, am văzut că majoritatea părinților mai degrabă vorbesc de la alt părinte, citează pe cineva, they quote some others or spiritual father or a holy father, rather than speaking from their own mind. That's a more humble way. Deci, i-am spus părintelui că părinții duhovnicești, am văzut lucrul acesta, aproape întotdeauna se rezumă la a cita din părinții bisericii sau din părinți duhovnicești decât să vorbească după mintea lor. Din sfatul. Puteți, dacă cei care doriți să puneți întrebări părintelui, o să-l rog pe Edi să strângă, să scrieți pe bilețele. Mi-ar fi mai ușor ca să nu ne întrerupem și să nu dureze foarte mult, să punem cât mai multe întrebări. Și o să citesc eu întrebările, o să le citesc părintelui. Să le scrieți cine are întrebări, să le scrieți pe bilețele. Father, I also would like to ask you, in another line of question, we are going through in the difficult times, last years, and can you tell us about these problems that we are facing with the problems from the last years? Do you have an advice for us? Deci, am întrebat Părintele că în ultima perioadă umanitatea a trecut, noi toți oamenii am trecut în perioade dificile și dacă poate să ne spună un cuvânt despre lucrul acesta. One thing Elder Efrem frequently told us about is speaking about the end times, the times of the Antichrist. Unul dintre lucrurile pe care Părintele Efrem le spunea des, vorbea despre vremurile din urmă, despre venirea Antichrist. And we know from the book of the Apocalypse and from the writings of saints like Saint Cosmas of Italos that știm din scrierile din Apocalipsă și din scrierile părinților, cum este scrierile Sfântului Cosma Etolianu. And other saints who have prophesied that the Antichrist will come. Și altor părinți care au prorocit că Anticristul va veni. And one thing that Elder Efrem also taught based on these prophecies is that before the Antichrist comes to be a savior for us, we need to be in a difficult situation, in a needy situation, so that we need a savior. Și unul dintre lucrurile pe care le spunea Părintele Efrem este că înainte ca să vină Anticristul ca un salvator, va trebui să trecem omenirea, să treacă prin niște greutăți, niște dificultăți, în așa fel încât să fie necesar un salvator. And so that's why St. Cosmas of Italos and others say that there will be a big war that will bring humanity to poverty and difficult situations. Din cauza aceasta, Sfântul Cosma Etolianu spunea că va fi un mare război care va duce omenirea în sărăcie și într-o situație foarte dificilă. And Elder Efrem never said when this big war will happen, but he knew from the prophecies that it will come. Sfântul Cosma Etolianu
Nu știa când va veni, nu ne-a spus când va veni acest război, dar în mod sigur, în baza cuvintelor Sfinților Părinți, că acest mare război va veni. About 10 years ago, when the war in Syria started, he said, I wonder, could this be the war that's going to be the beginning of the end? Acum 10 ani, când a început războiul din Siria, Părintele Efrem se întreba, oare acesta este războiul de care se vorbește, acesta este începutul sfârșitului? And so the fact that he was asking, I wonder, what, it shows that he did not know when it was coming, he just knows that it will come sometime. Și nu știa când va veni Părintele, dar știa că va veni cu certitudine acest mare război. So we can expect in the future things to get worse and worse. Deci ne putem aștepta în viitor ca lucrurile să devină din ce în ce mai rău, mai rău. And according to the book of the Apocalypse, we can expect the Antichrist to win, in a sense, to be successful in his evil plan. Și conform Apocalipsei, scrierilor din Apocalipsă, ne așteptăm ca Anticristul să câștige, să aibă succes. Of course, we know that his success is only temporary, because afterwards Christ will come and the second coming will happen, the end of the world. Dar, bineînțeles, știm că acest succes al Anticristului va fi temporar, că după aceea va urma a doua venire a lui Hristos. But because things are going to get more and more difficult, Elder Efrem taught us that we need to prepare ourselves for this. Și pentru că vor veni aceste vremuri dificile, Părintele Efrem ne-a învățat să ne pregătim, sfătuia să ne pregătim. And the preparation, he said, yes, we can prepare ourselves by having some food and water stored up, since we won't be able to buy or sell anything without the Antichrist. Părintele Efrem ne spunea că ne putem pregăti să avem mâncare și ceva de băut, adică să ne îngrijim ca să avem din avans, dinainte, mâncare și cele necesare, dar încă nu vom mai putea cumpăra. But he said the primary preparation we need is spiritual preparation. Dar spunea că principala pregătire de care avem nevoie este pregătirea duhovnicească. Because the primary temptation in the end times will be a temptation of our faith. Pentru că ispita cea mai mare va fi ispita credinței. Because the Antichrist will come not only as a great political savior, but even as a religious, spiritual savior. Pentru că Anticristul nu va veni doar ca un salvator politic, ci ca un salvator duhovnicesc, spiritual. And it will be a very difficult temptation to resist going with him and worshiping him and treating him as God, because that's what everyone else will be doing. Va fi foarte greu. Ispita cea mai mare va fi aceea de a rezista, să nu-l tratăm să ne raportăm la Antichrist ca la un isprăvitor, ca la un mântuitor, pentru că toți ceilalți vor face lucrul acesta. So that is why we need to get as close as we can to Christ, get as much grace as possible, so that we will be able to resist this temptation when it comes. Ăsta este motivul pentru care trebuie să ne apropiem cât mai mult de Hristos, în așa fel încât să putem rezista la această ispită. Mulțumim, Părinte. How can we get salvation in these days? Yes. Well, so our salvation, the law, the spiritual law, the rules of the spiritual life are the same today as they were 1,000 years ago. Rânduielile vieții duhovnicești sunt aceleași astăzi ca și acum 1000 de ani. So the path to salvation is basically the same as it always was. Deci calea spre mântuire este de fapt aceeași acum cum a fost întotdeauna. In other words, if we are taking care of our soul and through frequent confession and communion, and then this will give us grace. Deci dacă vom avea grijă de sufletul nostru prin dasă, spovedanie și împărtășanie, asta vom dobândi astfel, vom dobândi harul. Once Elder Emilianos asked Saint Efrem of Catanapia, what is the most essential part of our spiritual life?
La un moment dat, Părintele Emilianos, imunopetrit, l-a întrebat pe Părintele Efrem din Catunachia care este cea mai importantă parte, cel mai important lucru din viața noastră duhovnicească. And Saint Efrem of Catunachia answered, if a person has frequent confession and frequent communion, everything else is secondary. Și Părintele Efrem a răspuns că dacă o persoană, un om se spovedește des și se împărtășește des, toate celelalte lucruri sunt secundare. And Elder Emilianos was very moved by this answer because he saw that, yes, this is true. This is the most fundamental thing. Părintele Emilianos a fost mișcat de acest răspuns pentru că a realizat că într-adevăr ăsta este lucrul fundamental, cel mai important. Because Christ said, if you do not eat my body and drink my blood, you have no life in you. Că Mântuitorul a spus că dacă nu veți mânca trupul meu și nu veți bea sângele meu, nu veți avea viață. And of course this refers to Holy Communion. Bineînțeles, se referă la Sfânta Împărtășanie. And the Holy Fathers also teach that frequent communion is very important. Părinții Bisericii învață Sfinții Părinți că de asta Împărtășania este foarte importantă. And in order to receive communion frequently, we also need to be going to confession frequently. Și pentru a putea primi des Sfânta Împărtășanie, trebuie să ne și spovedim des. So I think that would be the most basic thing for us to work on is confession and communion. Deci ăsta este cel mai important lucru, Sfânta Spovedania și Sfânta Împărtășanie. Because also during confession, we can also learn many things if the priest explains to us how we can avoid certain sins and how our passions can be healed. Pentru că dacă ne spovedim des, Părintele Duhovnic ne va spune cum să evităm anumite păcate și ce să facem ca să ne vindecăm de patim. Because there's a difference between sins and passions. E o diferență între păcate și patim. Just like when a person is physically sick, they can have an illness and then the symptoms. Pentru că atunci când un om este bolnav cu pește, poate avea o boală și sunt de asemenea și simptomele. So, for example, if a person is coughing, that's the symptom, but the cause could be either a sore throat or bronchitis. Deci, de exemplu, dacă cineva tușește, este un simptom al unor probleme legate de gât sau dacă are bronșită, de exemplu. And likewise, sin is the symptom of a passion, an illness. Tot așa, păcatul este un simptom, este pusea, un simptom al unei boli, care este patim. So, for example, if I have stolen, the sin is stealing, but the passion could be several things. De exemplu, dacă furi ceva, cineva fură ceva, este un păcat, dar poate fi un simptom al mai multor patim sau unul patim. For example, the reason I steal could be I love money, or I want to be rich because I want everybody to see how rich I am, and or vainglory, or it could be even gluttony because I want to have as much money as possible to buy a lot of food. So all these are different passions that result in the same sin. Poate să fie un simptom al lăcomiei, pentru că doresc foarte multe lucruri, sau al slavei de șarte, ca să fiu bogat. Mai multe poate să fie simptom păcatul acesta mai multor patim. So, and one thing the Holy Fathers say is that when we fight the spiritual warfare, we should be trying to uproot the passions and not just cutting off the branches of which are like the sins. Deci, Părinții Bisericii, Sfinții Părinți ne învață că atunci când ne luptăm cu păcatul să mergem la rădăcină, să tăiem de la rădăcină și nu doar păcatele care sunt ca niște crengi. Mulțumim. Este o întrebare, cum se desfășoară viața în Alaska? How is the life in Alaska? Well, the island we live on is very small, only 50 acres. So it takes just 10 minutes to walk across from one side to Insula the pe other. care stăm este foarte mică, are 50 de acre, deci doar 10 minute de mers pe jos, de la o parte într-alta. And there are 4 nuns on the island, and me, their spiritual father. Suntem doar 4 maici și eu ca duhovnic. And we live simply because we don't have enough electricity to have things like a washing machine and a refrigerator. Trăim simplu pentru că nu avem suficientă electricitate pentru
un frigider sau pentru o mașină de spălat. And we don't have running water, so we carry our water and gather it from the roof for washing. Deși nu avem nici apă curentă și astfel cărăm apa sau o strângem din apa de ploaie. And to keep warm, we cut trees and then split it with an axe and then burn it in a wood stove. Pentru a ne încălzi, tăiem lemne, spargem lemne și ne refolosim în sobă, le ardem în sobă. So, of course, we could, if we wanted to, we could get more electricity by having a generator or more solar panels. Bineînțeles că am putea să luăm un generator sau panouri solare, But we want things to be simple because this gives a different atmosphere to the monastery. dar dorim ca lucrurile să rămână simple pentru că lucrul acesta dă o altă atmosferă vieții monahale. St. Paisius of the Holy Mountain said that conveniences are actually inconveniences. Părintele Paisie, Sfântul Paisie Achioritul, spune că comoditățile de fapt sunt incomodități. Because they make us worry much more. For example, when we grind our coffee, instead of having a machine that we press a button and it makes a lot of noise and grinds, we have something that turns with a handle. Pentru că, de exemplu, ca exemplu, atunci când măcinăm cafeaua, în loc să avem o râșniță pe care apăsăm pe un buton și care face foarte mult zgomot, preferăm să avem o râșniță manuală care dăm de manivelă. And this takes more time, but it's actually very prayerful because when we're grinding coffee like this, it's actually sort of boring, and because it's boring, it makes it easy to want to start praying. Este mult mai ușor însă și ajută la rugăciune, pentru că atunci când dăm de manivelă ca să măcinăm cafeaua, ne plictisim, este plictisitor și atunci ne ducem cu mintea la rugăciune. And of course, also for practical reasons, if some complicated piece of machinery breaks and we're on an island far away from the city, it's very difficult to fix. De motive practice, pentru că fiind pe o insulă departe, dacă o piesă, ceva foarte, ceva electronic se strică, este foarte dificil de înlocuit sau de reparat. Este ca o pustie, deci sunteți ca și cum ați fi pustie. Somebody asks, what is to be humble? Ce este un om smerit? Yes. So, Saint Silouan the Athonite talks about two kinds of humility. Sfântul Siluan Atonitul vorbește despre două tipuri de smerenie. He says that there is one kind of humility when we try to think humble thoughts about ourselves and have self-reproach. Este un tip de smerenie când ne gândim cu smerenie la noi înșine și încercăm să ne cunoaștem. This is very good, and asta e foarte bun. But there is a much higher and deeper level of humility he talks about. Dar mai vorbește și despre o smerenie și mai înaltă, și mai profundă. And this happens when someone, he says, when a person sees God, then a person is completely humble. Asta este atunci când cineva îl cunoaște pe Dumnezeu, îl vede pe Dumnezeu, atunci este cu adevărat smerit. Of course, this is something that very few people will have this opportunity, this ability to see God. Bineînțeles că puțin vor avea prilejul să-L vadă pe Dumnezeu. But as a first step, we can try to think humble thoughts about ourselves. Dar putem să avem, bineînțeles, cu toții gânduri smerite despre noi înșine. And there's something that many people misunderstand about self-reproach, about thinking humble thoughts about ourselves. Mulți înțeleg greșit ce înseamnă să ne smerim, să ne gândim cu smerenie despre noi înșine. St. Paul talks about two kinds of sorrow, worldly sorrow and godly sorrow. Sfântul Apostol Pavel vorbește despre două feluri de tristețe, una lumească și una dumnezeiască. And he says that worldly sorrow leads to death, but godly sorrow leads to hope and repentance. Întristarea lumească duce la moarte, iar întristarea dumnezeiască duce la pocăință și la mântuire. And St. John Cassian also talks more about this and explains that if we
if we have worldly sorrow, it will lead us to despair and depression. Sfântul Ioan Casian ne spune că dacă avem această întristare lumească, ne va duce la deznădejde. And so this is something we need to avoid. Trebuie să evităm lucrul acesta. So to give an example, let's say I'm trying to think humble thoughts about myself. Ca să vă dau un exemplu, să zicem că încerc să am gânduri smerite să mă smeresc. And I say, oh, I'm a sinner, I'm not worthy. Spun despre mine, sunt un păcătos, nu sunt vrednic. And this is something we see in many prayers of the church. Și asta găsim în multe rugăciuni ale bisericii. But if by saying to myself, I'm unworthy, I'm a sinner, if I see that I'm starting to fall into depression and despair, dar spunând lucrul acesta, sunt un păcătos, nu sunt vrednic, urmarea acestor lucruri duce la deznădejde, la întristare. This means that I am falling into this worldly sorrow that is not healthy to my soul. Înseamnă că e o întristare lumească care nu este sănătoasă pentru sufletul meu. And so what this means we need to do in this case is to think something else that will give us more hope. Deci atunci înseamnă că trebuie să ne gândim la altceva care să ne dea mai multă nădejde. For example, I can think about how much God loves me and forgives everything. Mă pot gândi la cât de mult mă iubește Dumnezeu și cum îmi iartă. Or one very powerful story from the Desert Fathers about this is this. Sau o poveste foarte puternică, foarte multă putere de la părinții deșertului este următoarea. One day an elder was teaching his disciple various things about the spiritual life. La un moment dat, un părinte învăța pe ucenicul său mai multe lucruri despre viața duhovnicească. And at one point the elder says, "My child, no one will go to hell because he sinned." Și la un moment dat îi spune, fiule, nimeni nu se va duce în iad pentru că a păcătuit. And when the disciple heard this, he was shocked. I mean, he was wondering if something is wrong with his elder, because of course everyone goes to hell because they sin. Atunci ucenicul a crezut că a pățit ceva, părintele, pentru că bineînțeles toți cei care se duc în iad se duc în cauza păcatelor, pentru că păcătuiesc. But the elder said, no, that's not how it is, because there are sinners in heaven and sinners in hell. Și părintele i-a spus, nu, așa este, pentru că sunt păcătoși în iad, păcătoși în rai. The difference, of course, is that the sinners in heaven are the ones who repented. Diferența este că cei păcătoși din rai sunt cei care se pocăiesc. And the sinners in hell are the ones who refused to repent. Și cei din iad sunt cei care refuză să se pocăiască. And so, by being aware of something like this, it can be very encouraging when we start feeling worldly sorrow. Deci, fiind conștienți de lucrul acesta, putem să căpătăm nădejde atunci când suntem întristați de întristarea lumească. Another thing that's very encouraging is this thing that Elder Efrem told us. Un alt lucru foarte încurajator este acest lucru povestit de Părintele Efrem. He said, in the old days, a person, in order to be saved, would need a score, so to speak, of 80 or 90 out of 100. Părintele Efrem spunea că în vechime, ca să te mântuiești, cineva trebuia să aibă 80-90 dintr-o 100, să zicem, așa ca un fel de scor. But nowadays, it is very difficult to live the spiritual life. Dar în zilele din urmă, în zilele acestea, este foarte greu să ai o viață duhovnicească. Because we don't have saints to go to. Nu avem sfinți la care să mergem. And we don't have good examples around us. Nu avem modele. And everything around us in the world is bringing us down and away from God. Totul ce în lumea de astăzi ne trage în jos și departe de Dumnezeu. And so that's why God will save us with a score of only 30 out of 100. Și astfel Dumnezeu ne va mântui cu doar 30%. So in other words, God is very merciful and understanding to how weak we are now and how hard it is to be close to God. Deci Dumnezeu înțelege cât de greu ne este și cât de dificil este să fie aproape de Dumnezeu. So these are the kinds of things that are very helpful to remember when we see we're starting to have thoughts of despair, in other words, we have too much self-reproach. Deci ăsta este motivul pentru care, asta este o modalitate de a ne vindeca atunci când avem prea multe gânduri de deznădejde. O să mai pun întrebări? O întrebare de la mine de data aceasta. De ce credeți că din ce în ce mai mulți oameni sunt deznădăjduiți? Yes. Actually, as a spiritual father,
speaking with the people here in Bucharest, or I'm sure everywhere else, actually you can see from year to year, it was not so difficult 10 years ago, more difficult 5 years ago, and so on. Deci de ce credeți că sunt în ce în ce mai mulți oameni deznădăjduiți? Se vede cumva de la an la an. Lucrurile acum 10 ani, lucrurile acum 5 ani. I would say a big part of it is because we are becoming more and more worldly, and the world is something that is, of course, very far from God. Un motiv este că suntem din ce în ce mai lumești și a fi lumești înseamnă să fim departe de Dumnezeu. But I would also say that the way our life has changed in the past years is also part of the problem. Dar o parte a problemei este și felul în care ni s-a schimbat viața în ultimii ani. And one thing in particular I have in mind is this. Și în special mă gândesc la lucrul acesta. There have been very many studies made about what effect that using the internet has on our psychological health. Sunt multe studii care vorbesc despre efectul pe care îl are internetul asupra vieții noastre sufletești. And they all show that using the internet is something that makes us psychologically depressed and full of anxiety, and it increases our passions. Și toate spun același lucru, că internetul duce la o deznădejde, la deprimare și la o întărire a patimilor noastre și la anxietate. Yes, and of course all of us use the internet very much now. Bineînțeles, majoritatea, toți folosim internetul foarte mult. And perhaps even more these past few years with COVID around. Și mai ales în ultimii ani, anii aceștia cu COVID-ul. So I think that is one result of using it. Și deci deznădejdea aceasta este unul dintre rezultatele folosirii internetului. So of course we realize that it's impossible to avoid the internet completely. Suntem conștienți că nu putem să renunțăm cu totul la internet. But I do believe very strongly that the less we use it, the more healthy we will be inwardly. Dar chiar cred cu tărie că cu cât îl vom folosi mai puțin, cu atât vom fi mai sănătoși în interior, sufletește. Cum să învingem mânia? Another question. Father, is how to conquer anger. The passion. Yes. Patima mâniei. Yes. Well, there are a few ways. One way of not getting angry is to be aware of your own sins and passions. Deci sunt mai multe căi. Una este să fii conștient de patimile tale. So, for example, if someone does something to me that is not polite, dacă cineva face ceva care nu e politicos, în sfârșit, mă agresează. If I remember that I am also someone who have been impolite in the past, Dacă mi-aduc aminte că și eu la rândul meu am fost nepoliticos în trecut, and rude, then I can see that, well, I don't have the right to be angry with this person because I also do the similar thing. atunci îmi dau seama că nu pot fi mânios pentru că și eu fac lucruri similare. Another very powerful way to deal with anger is to change what you're paying attention to, what your focus is. O altă metodă foarte puternică de a ne lupta cu patima mâniei este să ne schimbăm atenția. Usually, when we are angry with someone, the reason why we are angry is because we are judging them as being wrong. De obicei, atunci când ne mâniem, este pentru că îi judecăm. Îi judecăm pentru faptul că greșesc. But there is something else we can do instead of trying to judge if they are right or wrong. Dar putem face altceva în loc să îi judecăm dacă fac bine sau fac rău. What we can do is to try to put ourselves in their shoes, in their position, and ask ourselves,
what is going on in their heart right now that is making them do this? O modalitate este de a încerca să ne punem în locul lor și să ne încercăm să ne întrebăm oare ce îi determină să facă lucrul acesta? Ce simt ei de se comportă așa? So to take a very simple example, let's say I'm driving on the street and someone goes in front of me. Un exemplu foarte simplu. Deci merg pe stradă și cineva îmi taie calea. Instead of saying to myself, well, this is not right because the rules of the street say that I should go Vreau first. să spun lucrul acesta, uite, o greșeală, mi-a tăiat calea și nu respectă regulile de circulație. I can say, maybe this person is very worried because he needs to get somewhere to something important. Mai bine să mă gândesc că este o persoană îngrijorată care are o problemă, trebuie să ajungă undeva foarte important. And the same with any kind of thing a person does. Astfel cu orice lucru face cineva. So, for example, this is a true story. De exemplu, o poveste adevărată. There was a Jewish woman in the concentration camps in Germany in World War II. Era o femeie evreică în lagăre de concentrare din Germania nazistă. And one day the guard was being very mean to her and rude. Și la un moment dat, gardianul era foarte dură cu ea, foarte rea. And she thought to herself, oh, this poor boy, this poor young man, maybe he must be having a very difficult day. Maybe his girlfriend is left him or something. Și s-a gândit atunci, poate, uite, tânărul acesta, gardianul, poate are o zi proastă, poate prietena l-a părăsit. In other words, what this woman was doing was trying to see what might be happening in the heart of this man that is making him be rude. Astfel, doamna aceasta se gândea, oare ce se întâmplă, ce este în inima acestui tânăr de îl determină, este determinat să se comporte așa agresiv. And so this is a very compassionate way of viewing people. Este o modalitate plină de compasiune, de a vedea oamenii. And when we are viewing people in this kind of way, there's no room for anger because we're not thinking about whether the person was right or wrong, but we're thinking what the person might be feeling. Astfel, modalitatea este foarte bună, că nu ne raportăm dacă o persoană face bine sau face rău, se comportă bine sau rău, ci ce simte celălalt, ce simte persoana respectivă. Ne concentrăm pe lucrul acesta. Of course, and there are other ways also we can avoid anger. Dar și alte modalități de a ne feri de mânie. If one day, this is a true story from the life of Saint Silouan. O poveste adevărată în viața Sfântului Silouan. His job in the monastery was to tell the workers what to do. Ascultarea lui în mănăstire era să spună muncitorilor ce să facă. And one day, after he told one of the workers what to do, the worker was upset with him and said, "You dog." La un moment dat, spunându-i un muncitor ce să facă, acela l-a jignit și a spus l-a făcut câine. And Saint Silouan said, I want you always to talk to me like that. Și Sfântul Silouan i-a zis, mi-aș dori ca întotdeauna să-mi vorbești așa, să mă faci câine. Because what the saints love is they try to get more and more humility all the time. Pentru că ceea ce fac Sfinții este ei încearcă să se smerească din ce în ce mai mult timp, să fie smeriți. And he saw this as an opportunity. Și a văzut lucrul acesta ca o ocazie ca să se smerească. And I'll tell you also a funny story about this principle. Și vă mai spun o poveste amuzantă despre principiul acesta al smereniei. When I was a young monk, I heard in Trapeza a reading from the Evergetinos. Când eram un monah tânăr, am ascultat la trapeză un cuvânt din Evergetinos. And it says that worldly people love it when you praise them and dislike it when you insult them. Și spunea acolo că oamenii lumești se bucură atunci când se lăudați și se întristează când sunt jigniți. But saints are the opposite. Dar Sfinții sunt exact invers. They dislike it when you praise them and love it when you insult them. Ei se bucură atunci când sunt jigniți și se întristează când sunt lăudați. Because they are trying to get humility. Pentru că încearcă să dobândească smerenie. So I was thinking to myself, my elder Efrem, he is like a saint. Mă gândeam, deci părintele meu duhovnicesc Efrem este ca un sfânt. And so he will like it very much if I insult him. Deci se va bucura foarte mult dacă să-l jignesc. So I was waiting for my opportunity. Așteptam ocazia. So one day
going into his room and put the key into the hole. Și la un moment dat se ducea către chiria sa și încerca să deschia ușa. And it wasn't going in. Nu. And then he saw it, and then he said out loud, he said, "Oh, I who am upside down put the key in upside down." Și a spus Părintele Efrem, uite, eu care sunt cumva pe dos, care nu sunt cum trebuie, am pus și cheia pe dos. Because he was constantly using self-reproach like Pentru this. că permanent se acuza pe sine, comisea animală. And so I said, "Oh, yeah, were you always upside down like this?" Și am spus, da, Părinte, totdeauna ai fost așa pe dos? And he said, "Oh, yes, I've always been upside down." A zis, da, întotdeauna. And he said just so naturally, like this is a regular conversation. Și am spus așa cu naturalețe, ca și cum era o conversație obișnuită. And it actually did make him very happy. Și l-a făcut într-adevăr foarte Because later, the same day, he told his other disciple, "Guess what Father Efrem told me? He told me I'm upside down." Mai târziu mi-a spus celuilalt ucenic, fii atent ce mi-a spus Părintele Efrem, mi-a spus că sunt pe dos. But of course, afterwards, I started realizing, wait, something is not right here. I better not insult my elder. This is wrong. La un moment dat mi-am dat seama după aceea, e ceva greșit. Mai bine nu mi-aș jigni Părintele Comunicesc. Thank you, Father. Another question is, how can we make somebody to wish for himself to live life inside the church? Cum să facem de cineva să-și dorească să trăiască viața în biserică? Yes, and that is something that's extremely difficult. E ceva foarte dificil. Because, as we know, we can't make other people, we can't change other Și acum people. știm, nu putem să schimbăm pe nimeni. It's hard enough to change ourselves. E dificil să ne schimbăm pe noi înșine. But one thing we can do is to make people jealous of us in a good way. Dar ceea ce putem face este să-i facem pe oameni să fie geloși pe noi, într-un fel bun. Because if people see that we have joy and peace and love in our life, Dacă oamenii văd că noi avem bucurie și pace și dragoste în viața noastră, and they know that we go to church and pray a lot, și știu că noi mergem la biserică și ne rugăm foarte mult, they will realize that, oh, well, this person has all these beautiful things because he is close to vor the înțelege church. că persoana asta are toate lucrurile acestea bune din cauza că merge la biserică. And this is what St. Paisius of the Holy Mountain called giving them a good kind of word, making them Asta jealous. spune Sfântul Paisie, asta se referă Sfântul Paisie Aiuritul, îmi spune să le dăm o grija cea bună, să-i facem geloși. And so this is the most powerful thing we can do to affect other people. E cel mai important lucru pe care îl putem face ca să îi influențăm pe ceilalți. Because, as we know, people listen. Our actions speak much louder than our words. Așa cum știm, faptele vorbesc sunt mai puternice decât cuvintele. And this is especially applicable for parents if they want to teach their children to love God. They need to show with their lives that they themselves love God. Asta e valabil mai ales pentru părinți. Dacă vor să-i învețe pe copii să iubească pe Dumnezeu, copiii trebuie să vadă la ei că părinții iubesc pe Dumnezeu. Mulțumim. Somebody is asking, how have you decided yourself to become monk? Cum v-ați decis să deveniți monah? Yes, well, when I was in college, I was studying mechanical engineering. Când eram în facultate, studiam inginerie mecanică. And I saw that this was something that, of course, does help people. If I get a job as a mechanical engineer, it would help people in an indirect way. Am gândit că dacă devin inginer mecanic, voi ajuta oamenii în mod indirect. But it would be something that would take much of my day for doing something that is only indirectly helpful. Am gândit că lucrul acesta îmi va lua majoritatea zilei, majoritatea timpului pentru a ajuta pe oameni în mod indirect. But if I were doing something that has direct spiritual value, it would be much more fulfilling for me. Dar dacă aș face ceva duhovnicesc, ar fi mult mai împlinitor pentru mine, aș fi mult mai împlinit. And the way another person said it, there was another person who
a friend of mine who studied mechanical engineering, who also became a monk, un alt prieten care tot așa studia inginerie mecanică și a devenit monah. he said, why should I spend my life making better refrigerators, for example, when the old refrigerators already work? De ce să ne zicea prietenul acesta, de ce să ne străduim să facem frigidere mai bune când frigiderele care sunt vechi funcționează deja? And so I saw the monastic life as a way I can be dedicated to the thing that means the most to me, my soul. Deci ar fi mai bine, m-am gândit să mă dedic unui lucru care este mai important pentru mine. But of course, this has to be a calling from God, because not everyone is called to live a monastic life. Bineînțeles că trebuie să fie o chemare de la Dumnezeu, nu oricine este chemat să fie monah. The truth is that most people are called to be married. Realitatea este că majoritatea oamenilor au chemarea pentru a se căsători, pentru a fi căsătoriți. Somebody is asking if you know this case of Anthony, it was a martyr or monk in Arizona who was executed. Yes, if you can say a few words. Oh, yes. Despre părintele care a fost executat în Arizona. Yes. Yes, it's true that there was a person who was in jail for many years near the monastery in Arizona where I lived. O persoană lived. care a fost închisă, a stat în închisoare mulți ani lângă mănăstirea unde am viețuit. And in America, there are some crimes that will be punished with death. În America sunt anumite crime care sunt pedepsite cu moarte. And he was judged as guilty for having done one of those crimes. El a fost judecat și condamnat pentru una din crimele astea. And so he was executed for this reason a few weeks ago. Și a fost executat acum câteva săptămâni. But he was a person who cared very much for his soul. O persoană care era foarte atentă la sufletul său. And the fathers at St. Anthony's monastery, which is very close to the prison, were going there frequently to speak with him in prison. Închisoarea era foarte aproape de mănăstire și mergeam des ca să vorbim. And so because of their preaching to him, he became Orthodox. Din cauza predicării, din cauza așa, a devenit ortodox. And he wanted to become a monk also. Și a dorit să devină monah. And so they were able to make him a monk just before he was executed. Și au reușit părinții să-l călugărească chiar cu puțin timp înainte de a fi executat. But I don't know much more about it. Mulțumim. What can we do if our mind is, how should I say, avem mintea împrăștiată? Yes. So, as we know, when our mind is scattered, it is very difficult to pray. După cum știm, când avem mintea împrăștiată, e dificil e foarte greu să ne rugăm. And so, this is why Elder Joseph and St. Joseph and Elder Efrem of Arizona taught us that before we start to pray, we need to prepare ourselves. Asta e motivul pentru care Părintele Efrem și Sfântul Iosif Isihas ne învăța înainte de a ne ruga, să ne pregătim pentru rugăciune. And so what that means is that before I pray, I should take a few seconds or maybe half a minute to think about something that will make me want to pray. Deci înainte de a mă ruga, poate câteva secunde sau jumătate de minut, să mă gândesc la ceva care să mă ajute să mă rog, să mă determine să mă rog. So, for example, I can think about paradise or hell or judgment. Pot gândi la rai sau la iad sau la judecata lui Dumnezeu. Or I can think about my favorite saint. Sau la Sfântul meu, la care am evlat. Or something that Christ did or said. Sau ceva care a făcut Hristos sau a spus Hristos. And these kinds of thoughts will get us to make us want to pray and want to connect. Și gândurile astea ne vor face să ne dorim să ne rugăm, să ne lipim de Dumnezeu. And this will make it a little bit easier. Și va face un pic mai ușor. But the truth is that there are also part of the reason why we are so distracted is because of what we are doing all day. Realitatea este că suntem atât de împrăștiați, avem mintea împrăștiată pentru lucruri pe care le facem tot timpul zilei. So if all day long I'm talking with everybody,
or reading the newspaper all the time, or spending all my time on the internet learning, finding out interesting things. Dacă toată ziua vorbim cu oameni sau doar citim știri sau ne uităm pe internet tot timpul de dimineața până seara, of course, my mind will be full of all kinds of information and ideas and thoughts. bineînțeles, mintea va fi plină de gânduri și de informații și de idei. And then, of course, I won't be able to concentrate in prayer. Bineînțeles că nu o să mă pot concentra la rugăciune. And this is why Saint Nicodemus of the Holy Mountain, 200 years ago, warned us that we have to be careful not to put too much information in our head. Asta e motivul pentru care Sfântul Nicodim a iubit acum 200 de ani, ne-a avertizat să nu punem foarte multe informații în mintea noastră. So I think if he were alive today, he would have a lot to say about the way we live our lives. Deci dacă ar trăi astăzi, ar avea de ceva de spus, ar avea multe de spus despre felul în care ne trăim viața. It's a question right now. It's one question, but it concerns a lot of areas. Somebody is asking, is the having identity card problem for our salvation? Because to have a context in the teachings of Saint Paisios from the Holy Mountain and other fathers from the 20th century, there was these predictions about this number that we have inside of our identity card, that there are some problems. And some of the Christians, they refuse to have the cards. Yes, and Deci am întrebat despre codul numeric personal, în sfârșit actele de identitate, dacă îi se fac părintului o problemă. About 20 years ago, they had a similar identity card in Greece. Acum 20 de ani aveau o asemenea problemă cu card de identitate în Grecia. And there were some people in the church that were saying that this is the seal of the Antichrist and we cannot receive Erau this oameni din card. biserică care spuneau că este pecetea lui Anticrist și că nu putem avea cărți de identitate. But Elder Efrem said that this cannot be the seal of the Antichrist because it says in the Apocalypse that it will be on our hand or on our forehead. Let's say Elder Efrem. Părintele Efrem a spus că nu poate să fie pecetea lui Anticrist, pentru că în Apocalipsă se spune că am avea-o pe mână sau pe frunte, pecetea. But he also said that these kinds of things are leading up to the seal of the Antichrist. Dar de asemenea spunea că toate aceste lucruri conduc către venirea lui Anticrist. Ușurează venirea. And so he did suggest that people resist getting the card if possible. Deci sugera că cei care pot să se opună a primirii acestor lucruri să o facă, pe cât se poate. But if they needed to have the card in order to function in society, he gave it. Părintele Efrem, Filoteitului, lăsa pe ucenici, dacă era necesar să aibă aceste cărți de identitate pentru a putea fi funcționali în societate, le dădea binecuvântare. So I think he would probably say the same thing about the identity card here in Romania. Deci aș putea spune același lucru și despre primirea cărților de identitate, codul numeric personal și alte lucruri aici în România. A lot of Christians are very concerned about so many prophecies in these days. What do you think? Because we know from Saint Apostle Paul that we have to be concerned and to cherish the prophecies. On the other hand, these prophecies makes us very frightened and anxious. And what do you think? Myself as a priest, I'm speaking almost daily or weekly with people who are so almost paralyzed of anxiousness, of being frightened about what's to come. How can we have if you have a word? Deci, în ultima perioadă, mi se pare că oamenii sunt în ce în ce mai speriați din cauza unor profeții care, despre sfârșitul lumii, a mai fost o întrebare similară. Sfântul Paisia Gheoritul și Sfântul Pavel, iertați-mă, ne spune că trebuie să nu ne pădăm profețiile. Cum să facem? Yes, in everything in the spiritual life we need balance, moderation. În viața duhovnicească avem nevoie de echilibru, de moderație.
And so if a person is constantly occupied with only one aspect of our spiritual life, this is not healthy. Deci dacă o persoană este preocupată doar de un singur aspect din viața duhovnicească, nu e ceva sănătos. And so many people will be very, very occupied with the prophecies or the synod and creed or what the ecumenists are doing. Deci, foarte unii oameni cumva se preocupă doar de profeții sau doar de ceea ce fac ecumeniștii sau despre sinodul din Creta. And I believe this is not healthy, and I believe that it's also a kind of spiritual laziness. Și cred că lucrul acesta nu este sănătos și de asemenea cred că este un soi de lene duhovnicească. Because it is very easy to read about the Orthodox news or the prophecies. Pentru că este foarte ușor să citești știri ortodoxe sau despre profeții. But it is very hard to work on our own soul, on our passions. Dar este foarte dificil să lucrăm sufletul nostru, cu patimile noastre. And to work on, for example, to pray and to be obedient to someone, to cut off our will, to be humble. Este important pentru ca cineva să-și taie voia sau să devină smerit. These are things that are hard, but just reading about prophecies and the end or humanism is easy. E ceva dificil, dar așa, dar a citi despre ecumenism sau despre profeție, e ceva simplu. And as for prophecy, if a person is falling into despair because of the prophecies, this is again what we would call the worldly sorrow and not the godly sorrow. Deci dacă cineva cade în deznădejde din cauza profețiilor, este, cum am spus din nou, cum am spus la început, această întristare lumească, nu întristare dumnezeiască. And as St. John Cassian said, if we see that we're falling into worldly sorrow, we need to stop thinking about that and just start thinking about something else that will give us more hope. Cum spunea Sfântul Ioan Casian, dacă cădem în întristarea lumească, trebuie să schimbăm, să ne gândim la ceva care ne va da nădejde. So I think that is and I should say this also. I was on Mount Athos some month ago. Aș mai spune și asta, am fost acum o lună în Sfântul Munte. And I had the opportunity to speak with the abbot Eliseus of Simon's Am avut ocazia să vorbesc cu Părintele Elisei, starețul mănăstirii Simonul Petra. And he said, when you go out into the world now, the message you need to give them is the message of hope. Și mi-a spus, când te duci în lume, mesajul pe care trebuie să-l transmiți este un mesaj al nădejdii. Specifically, that God has so much love for us that He always forgives. So even if we fall, we can always get up, and God Și will anume forgive. că Dumnezeu este milostiv și că întotdeauna ne va ierta, chiar dacă vom cădea, chiar dacă am căzut, ne va ierta. And as you also are saying, this is something that people need more hope, more trust in God. Oamenii au nevoie de mai multă nădejde și de mai multă credință în Dumnezeu. And one way we can develop more hope in God and trust in God is to see how loving He has been in the past. Și o modalitate de a avea mai multă credință și mai multă nădejde în Dumnezeu este să vedem cum a lucrat în trecut. And so, for example, when we read the lives of the saints or even the New Testament, we see how patient and loving God is. Astfel, când citim Noul Testament sau viețile Sfinților, vedem câtă dragoste are Dumnezeu și câtă răbdare. And so that can be very encouraging to know that God really does forgive. Și e încurajator că vedem că Dumnezeu, într-adevăr, cu adevărat ne iartă. And St. Cyril the Aconite said this. He said, if people only knew how loving God is, they would spunea că dacă ar ști oamenii cât de iertător e Dumnezeu, they would all run to Him and ask forgiveness, and they would all be forgiven, and life would be transformed on the earth. Și atunci toți ar arăta să ceară iertare Dumnezeu și Dumnezeu a arătat și viața e schimbată pe pământ. But we forget how loving God is. Uităm cât e de iertător Domnul. And we have this idea in our head that God is angry and He is looking for an opportunity to punish us. Ne gândim că Dumnezeu este mânios, este supărat și caută ocazie să ne pedepsească. But this is actually Roman Catholic heresy.
Mai degrabă este o erezie romano-catolică. This is not the Orthodox understanding of God. Este viziunea, trăirea ortodoxă a dragostei dumnezeiești. In another line of questioning, I know that you are singing, that you are a psalm, and that you love Orthodoxy. Tell us about this. I myself, I was, before I become a priest, for 4 years I was psalm here in Bucharest, and over here are a few people who are also singing in church, and we love, of course, the Orthodox tradition and singing prayers. Deci l-am întrebat pe Părintele să ne vorbească despre faptul că este psalt, cântă muzică psaltică și să ne spune câte ceva despre tradiția aceasta. Yes, I was very fortunate that when I was in college, Am fost binecuvântat în facultate. I went to a church where the priest was the teacher of Byzantine music at the seminary, the theological school. Am fost la o biserică unde Părintele era profesor de muzică psaltică la seminar. And so when he saw that I had an interest in music, Dar auzi că am un interes în muzică. he gave me his book about Byzantine music notation Mi-a dat o carte despre notația psaltică. and helped me to learn. M-a învățat m-a ajutat să învăț. And I would say, in general, there are 2 ways of learning Byzantine music. Aș spune că sunt 2 modalități de a învăța muzică psaltică. You can learn it simply by ear, by listening to good recordings of Byzantine music. Poți asculta cu urechea, ascultând cântece bine cântate psaltice. Or you can learn it by sort of in a scientific way, by learning the theory and the notation, what the symbols mean. Sau o modalitate științifică de a învăța notele și teoria muzicală. And of course you can do both. Sau putem face paralel de amândouă. And it's sort of like learning a language. If you can learn a language simply by listening to people talk. Este ca și cum ai învăța o limbă străină. O poți asculta auzindu-i pe alții cum vorbesc. Or if you want to learn it much more thoroughly, you can also study the grammar and the rules and the vocabulary. Sau putem învăța gramatica, vocabularul și regulile. And so, just like if you want to learn a foreign language, you need to work at it a little bit every day. Deci, ca și cum cu limba străină, trebuie să lucrezi un pic în fiecare zi. The same thing also with learning Byzantine music. You need to work at it a little bit every day. La fel și cu muzica psaltică, trebuie să practici, să cânti un pic în fiecare zi. One of the full of grace recordings is Father Efrem from Arizona, your spiritual father, singing Ilie Leison. We have it's on YouTube on the internet, and also Christos Anesti with his somehow childish voice. Yeah. It's closing your eyes and just listening to him singing Christos Anesti. I-am spus Părintele că unul dintre cele mai frumoase înregistrări de pe internet este pe YouTube. Părintele Efrem cântă Christos a înviat cu voce ca de copil. Somebody is asking, what does it mean to be în Duhul Părintelui Duhovnicesc, to follow your spiritual fathers, to be in his tradition, to follow him. What does it mean, and is it important? How can we acquire this? Yes. Well, in a monastery, we are told that a monk is expected to be obedient not just to the things he is told to do, but also to the spirit, the mindset of his elder. În mănăstire, ni se spune, suntem învățați să facem ascultare, nu doar să urmăm ceea ce ne spune Părintele Duhovnicesc, ci să fim în Duhul Părintelui. And so this is something that can be also applied to some degree in the world. Deci lucrul acesta poate fi pus în practică într-o anumită măsură și în lume. So, for example,
if my spiritual father tells me to do something specific, Deci dacă Părintele Duhovnicesc îmi spune să fac ceva în mod special, it would be wise for me to also try to understand why he is saying this. ar fi înțelept să mă gândesc de ce spune lucrul acesta. In other words, to understand how my spiritual father is thinking, so that I can also acquire that wisdom. Ca să, cu alte cuvinte, să mă gândesc, să înțeleg de ce spune lucrul acesta Părintele Duhovnicesc, duhovnicul, ca să dobândesc înțelepciunea lui. Because then we become more spiritually mature. Pentru că astfel ne vom maturiza duhovnicești. Because the purpose of having a spiritual father is not to become dependent on him. Pentru că scopul de a avea un părinte duhovnicesc nu este acela de a deveni dependenți de el. But as St. Paul wrote in one of his epistles, St. Paul was trying to form Christ in his disciples. Pentru că așa cum ne învață Sfântul Apostol Pavel, el încearcă să-i formeze pe ucenici în Hristos. In other words, he's trying to make people spiritually mature so they themselves are spiritually wise and not depending on us. Încearcă să-i facă pe ucenicii săi, pe credincioși, să fie maturi duhovnicește, să crească duhovnicește, în așa fel încât să dobândească o înțelepciune duhovnicească. Cum să înțelegem voia lui Dumnezeu cu noi? How can we to know the God's will in our life? How can we understand what God's will in our life? Yes, and that is a very difficult thing to know. E un lucru dificil, greu de aflat. And even the saints would need to pray a very long time sometimes before they would know God's will. Chiar și Sfinții trebuiau să se roage îndelung înainte să afle voia lui Dumnezeu. But there is a simpler path that is blessed by God. Este o cale mai ușoară, binecuvântată de Dumnezeu. And this is the path of obedience. Este calea ascultării. So if I have a spiritual father and I ask him what to do, Deci dacă am un duhovnic și îl întreb ce să fac, God will bless this obedience even if the advice of the spiritual father is not perfect. iar Dumnezeu va binecuvânta ascultarea, după ascultării, chiar dacă sfatul duhovnicului nu este perfect. And so this is the path that the Holy Fathers have given to us. Asta este calea pe care Sfinții Părinții ne-au lăsat. But another thing regarding this is once a monk asked Saint Barsanufius the Great, O altă cale este la un moment dat, un părinte l-a întrebat pe Sfântul Barsanufie cel Mare. what should I do if I have to make a decision and I can't ask my spiritual father Ce for să fac dacă something? trebuie să iau decizie și nu pot întreba pe Duhul? And Saint Barsanufius said that what you can do is pray 3 times about it, Ce poți să faci este să te rogi, a răspuns Sfântul Barsanufie, de 3 ori, and then see what direction your heart inclines and do that. și după aceea să vezi în ce direcție se duce, înclină inima ta și să faci lucrul acela. So that is another way. Deci asta este o altă cale. The problem is, Father, that we are very rational, suntem foarte raționali, and we are not used to listen to our heart, and to follow our heart, and we are used to follow our mind all the time. Is it possible? Do you have an answer to this problem? How not to be reliable on our mind, our rational? Să nu fim atât de raționali, să ne credințăm mai mult inimii, să înțelegem, să învățăm să ne urmăm inima. Yes, and that's true, that we are very rational now, and that's why if we try to pray 3 times and see what direction our heart is going, we might be still so influenced by our mind that we don't perceive. Deci, într-adevăr, suntem foarte raționali și e posibil că astăzi, dacă ne rugăm de 3 ori, să fim atât de apăsați de rațiune de mintea noastră, ca să nu înțelegem unde duce inima. And so that's why I do believe that the safest way Din cauza aceasta, cred că cel mai sigur is the way of obedience to our spiritual este father. calea ascultării de duhovnic.
Father, speak us, if it's possible, about how to acquire the joy of receiving problems in our life. Is it possible? Should we do this? Să bucuria necazurilor, să primim. Cum să este posibil să primim necazuri pentru bucurie? Yes, and to be joyful in afflictions, it requires great faith in God. Bucuria necazuri necesită o mare credință în Dumnezeu. We need to believe that God really is allowing things in our life for our own benefit. Trebuie chiar să credem că Dumnezeu îngăduie lucruri din necazuri în viața noastră pentru folosul nostru. There's a beautiful story that Saint Dorotheus of Gaza tells about. Este o poveste foarte frumoasă a Sfântului Dorotei din Gaza. He says, one day there was an elder who was a little bit sick, and he asked his disciple to make some tea with honey. Ava Dorotei, la un moment dat, un părinte era bolnav și l-a rugat pe ucenic să-i facă un ceai cu miere. And the disciple, by accident, instead of putting honey in the tea, he put something else that looks like honey but is very, very bitter. Din greșeală, ucenicul, în loc să pună miere, a pus ceva care semăna cu mierea, era foarte amar. And just by accident. Din greșeală. And so the elder drank the tea and thanked him and didn't say anything and just gave him. Părintele nu a zis absolut nimic, a băut și i-a dat cana înapoi. But then, as the disciple was washing the cup, he realized suddenly that he put something bitter instead of honey. Ucenicul, în timp ce spăla cana, recipientul și-a dat seama că a pus altceva. And so he ran back to his elder and said, "Oh, forgive me, elder. I've poisoned you with this horrible thing." Părinte și a zis, părinte, iartă-mă, te-am otrăvit cu amărăciunea asta. And the elder said, "Oh no, there's no need to apologize, no need to worry. N-ai de ce să-ți ceri scuze, nu te grijă. Because if God wanted me to have honey in my tea, He would have enlightened you to put honey in." Pentru că dacă Dumnezeu ar fi vrut ca eu să beau ceai cu miere, te-ar fi luminat să pui miere. And so the elder was completely at peace with this. Bătrânul era în pace cu legătură cu lucrul acesta. And so, if we can have this trust in God and faith in God, then we can always say, okay, if God wanted this something nice to happen to me, He would have worked it out. Deci și noi la fel să ne gândim că dacă într-adevăr Dumnezeu ar fi vrut să avem ceva bun în viața noastră, ar fi găsit o modalitate. But if God allows something difficult, that means that He sees that there is some benefit I can have from this. Că Dumnezeu îngăduie necazuri înseamnă că vede că ne putem folosi de aceste necazuri. So then the question we need to ask ourselves is, what does God want me to do in this difficult situation? Întrebarea pe care trebuie să ne punem este ce vrea Dumnezeu să facem în această situație dificilă. And by thinking in this way, we can be at peace with whatever things. Gândindu-ne așa, putem să dobândim pace, indiferent ce se întâmplă în viața noastră. But also, I would add this, Așa adăugat. that we see many times in the lives of the saints that it is the difficult and painful things that really gave them holiness. Dar vedem de multe ori în viețile Sfinților că necazurile și lucrurile dificile prin care trec duc la Sfințenie. And these things can be things that are painful physically or emotionally or spiritually. Lucruri dureroase trupești, sufletești, duhovnicești. And we see, even in Job in the Old Testament, it was because of the intense pain that he even was able to see God and communicate and to speak with Him. Vedem la Iov, la dreptul Iov din Vechiul Testament, că din cauza durerii a reușit să-L vadă pe Dumnezeu, a devenit văzător de Dumnezeu. And this repeats itself many times in the lives of the saints. Și dar lucrul asta se repede multe ori în viețile Sfinților. And also, if you read the lives of the Romanian saints who were in prison under the communist yoke. Lucrul acesta îl vedem și în viețile Sfinților închisorilor din România, în perioada comunistă. We see that it was because of the intense pain that God became so close and alive in them. Vedem că din cauza acestor dureri intense, acestor necazuri prin care treceau, Dumnezeu a devenit viu în sufletele lor. So I would say pain is a very, very useful and powerful tool. Durerea este o unealtă foarte puternică și foarte utilă.
of course, it can also be dangerous if it overwhelms us. Poate fi și periculoasă, însă dacă ne depășește. But if we can see it for what it really is an opportunity, then we can be joyful. Dar ne copleșește. Dar dacă putem să o vedem ca o oportunitate, ceea ce este poate deveni o oportunitate. Are you tired, Father? Okay. Are you tired? No. We are hungry for more. Is it possible for us? Some of the questions will repeat themselves somehow, but maybe you will have other answers from God. So, there are two questions all related. Sunt două întrebări care sunt apropiate. Este posibil să avem pace ca și mire, pace, to acquire peace of mind, being not much, being grace. And also another question about prayers. Many of us saying prayers in the morning and in the evening, we are not able to concentrate anymore in prayers. You have an advice? Yes, well, I would say that, well, not only my elder Efrem said that progress in prayer depends primarily on God's grace. Rugăciunea Părintele Efrem, Rotitul spune că rugăciunea depinde foarte mult de Harul lui Dumnezeu. And what that means is, from a practical point of view, is this. Din punct de vedere practic este următorul lucru. That if we are living our lives in a way that gives us more and more grace, it will be easier to pray. Deci dacă cineva, if we live our lives in a way that gains grace, deci dacă ne trăim viața într-un fel în care dobândim harul, it will be easier to pray. va fi mai ușor să ne rugăm, progresa după obicei. So, for example, if I'm careful with my if I follow my conscience, if I try to follow Christ's commandments, dacă mă numesc conștiință, dacă ascult poruncile lui Dumnezeu, and live a spiritual life, this is going to give me grace. Dacă trăiesc o viață duhovnicească, voi dobândi har. And then prayer will come more easily. Rugăciunea va veni mult mai ușor. And the same thing also with peace. Același lucru se întâmplă și cu pacea. There's a beautiful story in the life of Saint Paisius on the Holy Mountain. Este o povestire minunată în viața Sfântului Paisie Aghioritul. When he met a person a lay person who came to him and asked him some questions. La un moment dat, un lepros a venit și a întrebat câteva lucruri. And from his questions, it was obvious to Saint Paisius that this lay person had reached a very advanced level of prayer. Și din iertați-mă, am greșit, deci Miran a venit și l-a întrebat pe Părintele și din întrebări și-a dat seama Sfântul Paisie Aghioritul că acest Miran avea rugăciune inimă. And so Saint Paisius asked him, what do you do? Who are you? A întrebat Sfântul Paisie, cine ești, cu ce te ocupi? He said, I'm just a truck driver. Acesta zice, sunt doar un șofer de camion, nu fac nimic special. Saint Paisius says, well, is there anything you've done that has given you a lot of grace, perhaps? Ai făcut ceva care ți-a dat un har deosebit, poate? And then this truck driver said, oh, well, yes, my wife has been cheating on me for years with another man. Deci, a zis șoferul acesta de camion, zice, nu am făcut nimic special, dar soția mea m-a înșelat de mai mulți ani cu un alt bărbat. But I forgive her and I forgive him. Dar am iertat-o, l-am iertat și pe el. And she even had a child with him, but I raised this child as if it were my own. Chiar a avut un copil cu bărbatul acela, dar l-am crescut și pe el ca și cum ar fi fost copilul meu. And so then Saint Paisius realized that this person had a tremendous amount of humility and love to be able to do that. Și-a dat seama Sfântul Paisie că omul acesta, deși șofer de camion, a avut o mare smerenie să poată face lucrul acesta. And because of his great humility and love, he made great progress in prayer. Din cauza smereniei și dragostei a avut acest progres
înțeles această rugăciune. And of course he had much peace too, because he was not upset with he was not angry with his wife. Și avea și pace, bineînțeles, până nu era supărat pe soția sa. He was able to forgive her. Da. Somebody is asking, because we are Christians, and here in Romania and also in the countries from this eastern part of Europe, we are mostly conservative. How should we relate to this LGBT movement? Cinema, it's very, sorry for this question, but It's a very real problem. Pentru că noi suntem cumva creștini aici. So in Romania, 85-90% of Romanians, they say that they are Orthodox Christians. Not of them go to the church, of course, maybe 5 or 10% go to the church. But anyway, most of the Romanians, they are conservative, I think, and also they reject these things. So I guess one thing that needs to be made very clear is, well, when dealing with these people, is Un lucru care este clar este că atunci când ne raportăm la oamenii acestea, următorul lucru. That we believe that this kind of activity is a sin. Ne gândim că lucrul acesta este un păcat, genul ăsta de activitate. But that does not mean that we have the right to hate or dislike the sinner who is doing this. Dar asta nu înseamnă că avem dreptul să urâm sau să urâm persoana care face acest păcat. And because, and at least in America, another thing that is important for people in the church to say is this. În America, un lucru important pentru oamenii, și asta se întâmplă și în America, un lucru important pentru cei care merg la biserică este următorul. That America is a free country, and every person has the right to believe whatever religion they want. America e o țară liberă și fiecare e liber să creadă în orice credință, are orice credință. And so I have the right to believe, as an Orthodox Christian, that this activity is a sin. Deci am dreptul ca și creștin ortodox să cred că această activitate este un păcat. But that does not mean I hate or treat poorly the people who are sinners. Asta nu înseamnă că îl urăsc sau nedreptățesc pe păcătos. I don't know, is this answering the question? Is there something more? What do you feel, Father? We are not pushing you to say anything. Because I'm not clear what the problem is in Romania. I think in Romania the problem is that the majority of people they feel like it's a kind of pressure from the society in order to accept these things as not being sins and being just regular things, normal things. It's a pressure especially against children in the schools and through education. Yes. Well, in that case, the best solution, I think, would be simply to say that the Orthodox Church, the saints of the Church, are very clear about this. Bisericii sunt foarte siguri. Am spus că pentru noi, când nu înțelegea Părintele, cumva simțim ca o presiune din partea societății să acceptăm lucrurile acestea ca fiind normale și în special presiunea să ne primim copiii în școli. And so it is not possible to claim to be Orthodox and to pretend that this is not a sin. Deci nu este posibil, cum spun părinții bisericii, să susții că ești ortodox și în același timp să crezi că lucrurile acestea nu sunt păcate. So if you want to reject the Orthodox, if you want to accept this as not a sin, you have to reject the Orthodox Church. Deci dacă tu consideri că lucrurile acestea nu sunt păcat, înseamnă că respingi Biserica Ortodoxă. Thank you, Father. Somebody is asking that he fears to become a monk, but the relatives are against and they are making fun of him or her. And also the spiritual father does not agree.
with him or her becoming a monk. Well, the first part, if Cineva dorește să devină monac și rudele sunt împotrivă și îl batjocoresc și părintele nu este de acord cu el. So it is, if we see, well, I should say this, in general, when we have questions about the spiritual life, many times we can find the answers in the lives of the saints. De multe ori putem, atunci când avem o întrebare despre viața duhovnicească, găsim răspuns în viețile Sfinților. One treasure we have as Orthodox Christians is that we don't have to figure out the answers to all questions as if they've never been answered, but we can simply look at the saints and see their answers. Urmarea ortodoxiei este faptul că nu trebuie să ne răspundem singur la anumite întrebări, ca și cum n-am mai fi fost puse niciodată, ci să căutăm în viețile Sfinților. So this makes our life much easier, Și viața mult mai ușoară. as long as we can be humble and say, I trust the saints more than my own opinion. Atâta vreme când ne smerim și spunem, cred pe Sfinți, cred în Sfinți mai mult decât cu propria mea opinie. Because this, of course, is the problem that the mistake that the Protestants make. Pentru că asta este greșeala pe care o fac protestanții. The Protestants think that they are inspired to know the answers to everything, and so they make their own religion. Cred că sunt inspirați, să găsească răspuns la orice. Se înșeală. So, in this situation, we can also rely on what the saints have said. Astfel ne putem raporta la ce spun părinții. So somebody wants to become a monk. Oh, yes, okay. And so we see in the lives of the saints that many times a saint wanted to become a monk, but their parents were against it. Vedem în viețile Sfinților că de multe ori au vrut să devină monaci și părinții au fost împotrivă. But the saints, even though they wanted to honor their parents, they could not honor God and their parents, and so they chose to honor God and ignore what their parents were saying. Pentru că nu-i putea asculta și pe părinți și pe Dumnezeu, au preferat să ignore ascultarea de părinți în favoarea ascultării de Dumnezeu. But then things get more complicated if the spiritual father is also against Satya. Against him. O adevărată problemă este însă faptul că duhovnicul se împotrivește de devenirii monac, pentru a deveni monac. Because if a person disobeys his spiritual father on a serious matter like this, it's likely that God will not bless this. Pentru că dacă cineva nu face ascultare de duhovnic într-o problemă atât de importantă ca asta, este posibil ca Dumnezeu să nu binecuvinteze lucrul acesta. And so, what the saints usually did in these situations would be to try to be patient until their spiritual father would change their mind. Și ce spun părinții bisericii, că trebuie această persoană care dorește să fie monac să facă răbdare până când duhovnicul își va schimba gândul. For example, Elder Efrem of Arizona wanted to become a monk when he was only 14. He wanted to leave to the monastery when he was only 14 or 15. De exemplu, Părintele Efrem din Arizona să meargă la mănăstire când avea 14 sau 15 ani. But his spiritual father did not give the blessing. Dar duhovnicul nu i-a dat binecuvântare. And so he was patient for years until he was 19. Și a avut răbdare ani de zile până când a avut 19 ani. And finally, at this point, the spiritual father saw that it really is God's will for him to leave, and so finally the spiritual father gave the blessing. Atunci Părintele Duhovnic a simțit că este momentul să lase să plece și a dat binecuvântare. So I think the best thing to do in this situation is to pray that God will enlighten your spiritual father, Și mai bun lucru este să te rogi ca să Dumnezeu să lumineze pe Părintele so you can go with a blessing. pentru ca să mergi cu binecuvântare. Is it true that Father Paisios from Athos said that the spiritual father does not have the right to say to his disciple if to go to church or not to go to church, to marry or not to marry, or whom to marry? Is it true? It probably is true. I Am think. întrebat dacă este adevărat că Părintele Paisie Aghioritul spunea că duhovnicul cumva n-ar trebui să hotărască dacă cineva mucenic să meargă la mănăstire
Sau dacă să se căsătorească sau cu cine să se căsătorească. I would say that in general, a spiritual father should not be controlling, but guiding and leading. În general, un părinte duhovnic nu ar trebui să fie într-o poziție de control, să controleze, ci mai degrabă să călăuzească, să îndrume. But at the same time, but also there are times when the spiritual father does need to be forceful and to say no and not give a blessing for something. Dar în același timp, duhovnicul trebuie să aibă puterea în anumite momente să spună, să nu dea binecuvântare și să spună nu, să se impună. So this is a very delicate situation where a spiritual father needs to find a balance between not being too strict and being too controlled. Ceva foarte delicat, că duhovnicul trebuie să găsească un echilibru în a nu deveni, a fi delicat și în a nu deveni prea să controleze lucrurile și să nu fie nici prea moale. But again, I do believe strongly that if the disciple, the person under obedience, prays for his spiritual father, a time will come, it might take a little bit of time, but the time will come that God will enlighten him. Cred cu tărie că dacă ucenicul se va ruga ca Dumnezeu să lumineze pe duhovnic, lucrul acesta se va întâmpla. Va lua un timp, va dura un timp, dar lucrul acesta se va întâmpla. Someone is asking if you know about the spiritual relationship between Efrem from Arizona and Father Emiliano Simonov from Simonoveta. If they knew each other. Yes, they do. Dacă s-au cunoscut părinții și relația între Părintele Emiliano Simonov și Părintele Efrem. And they did, and they respected each other very much. S-au cunoscut și se respectau foarte mult. They did not agree on everything, which is natural. Nu erau de acord într totul, ceea ce e natural. Because we see many times even saints of the church would disagree. Pentru că vedem de multe ori chiar și părinții ai bisericii care nu sunt de acord. For example, we see in the New Testament, in the Acts of the Apostles, that St. Paul and St. Barnabas had a very strong disagreement about what should be done. Vedem faptele apostolilor că Sfântul Pavel și Sfântul Barnaba au avut o dispută privind la ce să facă. So, for example, Elder Efrem believed very strongly that the monks should say the Jesus prayer audibly throughout the day, and Elder Filianos thought that this is not a good idea. De exemplu, Părintele Efrem spunea că rugăciunea Doamnei Iisuse, rugăciunea inimii trebuie spusă de ucenici, de părinți cu voce tare mai multe ori în timpul zilei, iar Părintele Emilianos nu era de acord cu acesta. But these are simply human differences that come naturally because each person has their own experience. Dar sunt deosebiri lumești pentru că fiecare om are până la urmă propria experiență. So we don't need to worry about those kinds of little differences. Deci nu trebuie să ne gândim la micile diferențe. What do you think is the legacy of Mount Athos for the fathers? There are these very powerful figures in the 20th century in Mount Athos that we spoke about, especially Father Efrem and Emilianos and Saint Joseph Isilas and Siluan. What do you think is the most important legacy? Because somehow we are reading books about their lives and their teachings, and on the other hand, we are not able to put in practice almost anything in our lives. L-am întrebat pe Părintele care crede că este moștenirea duhovnicească a părinților din Sfântul Munte din secolul 20, pentru că citim cărțile și viețile lor, dar foarte puțin reușim să punem în practică. Yes, I think what is so valuable about these holy elders and saints is this. Ceea ce este cel mai important despre acești părinți duhovnicești și sfinți este următorul. These are people who had personal experience of God. Sunt oameni care l-au cunoscut direct pe Dumnezeu. And they could speak about God and the spiritual life from knowing it very well. Și puteau să vorbească despre Dumnezeu cunoscându-L direct, foarte bine. And that is the most powerful message we can have
nowadays. Și ăsta este mesajul foarte puternic pe care îl putem primi în ziua de astăzi. Because it is one thing to speak theoretically about God, Una este să vorbim teoretic despre Dumnezeu, and it's another thing entirely to speak about God as someone whom they know and have met and have had a relationship with. și altceva este să vorbești despre Dumnezeu pe care l-ai cunoscut și cu care ai o relație. Because our ultimate calling is to connect with God, to be united with God. Chemarea noastră este să ne unim cu Hristos, să fim în legătură cu El. And when we have examples of people who have succeeded, this is the most inspiring and helpful thing possible. Și atunci când avem exemple de oameni care au reușit lucrul acesta, asta ne ajută foarte mult. And so it's also very helpful in a practical sense because we can see the advice that they can tell us how they got to where how they achieved union with God. How they got. E important că ei ne spun cum au ajuns la cunoașterea lui Dumnezeu. And so it's like they've gone ahead on the path and then they're telling us, oh, you turn right, turn left, go straight. Ca și cum ei au luat înainte pe cărare și ne spun din față, ne spun ce să faci, iau la stânga, iau la dreapta, cum să mergem. So that is how I see them. Deci așa vede Părintele lucrarea. How was to be a disciple of the saint? Cum a fost să fii ucenicul lui Sfânt? Yes, I think that what I saw in Elder Efrem on a daily basis Ce am văzut la Părintele Efrem zilnic was not so much his gift of clairvoyance, of seeing people's thoughts and miracles. n-a fost neapărat o înainte vedere a Părintelui Efrem sau minuni pe care le făcea Sfinția sa, But it was primarily his love and his humility. mai ales vedeam dragostea și smerenia. He had so much love that it was overflowing all the time. Avea atâta dragoste că întotdeauna era în abundență. Deci pe deasupra. So, for example, whenever he would speak to me, he would always start by saying, "My child," and then say whatever it was. De exemplu, fiecare când vorbea cu mine, începea prin a spune copilul meu. După aceea spunea ce avea de zis. This was not just words; it was coming from within, from his love. Doar cuvinte, ci venea din interior, era din dragostea. And here's just a little example of how I could see his love. Și dau un exemplu despre cum puteam simți dragostea lui. One day I had done something that was not at all monastic. La un moment dat am făcut ceva care nu prea era monahal. And I knew that the other people would tell him about this, Știam că ceilalți îi vor spune despre that I would be in trouble. o să am probleme. And they did, in fact, tell him. Bineînțeles că mi-au spus. And so, as he was coming back to the house where I was waiting for him, where we lived, Și în timp ce mă întorceam spre casă, spre locul în care locuiam, as soon as he saw me, he had a look of anger on his face. m-a văzut, m-a privit cu mânia, cu o privire mânioasă. Because they had told him what I Supărat, did. pentru că îi spuseseră ce am făcut. But his anger lasted just a split second. Dar supărarea a durat doar o fracțiune de secundă. And I could see it being replaced by love. It was the love he had just melted the anger away. Și am putut vedea cum imediat a fost înlocuită supărarea de dragoste. Dragostea a topit supărarea. It was like a piece of snow thrown into a furnace and it just melted right Ca o away. bucată ca o bulgăre de zăpadă care se topește pe o solă. And so then when he got closer and entered the house, he greeted me peacefully. Și când a venit în casă, m-a binecuvântat cu pace. And then after he went upstairs, he called me up to go upstairs. După ce s-a dus sus, m-a chemat să urc și eu sus. And he told me very calmly, well, you see, my child, we don't do things like this in the monastery. Mi-a zis cu calm Things așa. like that. Uite, copilul meu, noi nu facem lucrurile acestea în mănăstire, le facem altfel. And so his love basically prevented him from being angry. Și astfel dragostea lui l-a oprit ca să fie supărat. Although there were other times when he would pretend to be angry. Toate că de multe ori, în alte ocazii, se prefăcea că este supărat. So
especially in the beginning, he was teaching us monks the value of being quiet and silent. La început ne învăța pe monahi care este valoarea tăcerii. Sta în tăcere. And one day, soon after one of those sermons, I was in the dining room, the trapaza, and a monk asked me a question. I started talking and talking. La un moment dat eram la trapeză, un părinte mi-a pus o întrebare și am început să vorbesc. And then all of a sudden he walks in, Elder Efrem walks in. După o omilie despre tăcere și atunci a venit Părintele Efrem, a intrat. And so he walks in and says, "Oh, you talking so much. I told you not to talk in here. You know so much." And there's a început să mă certe. Tot timpul vorbești atât de mult, să nu vorbești. And I was saying, "Oh, voi sunt iertați-vă." I-am spus iertați-vă, dar binecuvântați. And then after he yelled at me enough, he walked past me. Și după ce a țipat la mine, a trecut pe lângă mine. And there are 3 or 4 other fathers back Mai here. erau 3-4 părinți în spate. And they told me afterwards Și am spus that as soon as he walked past că me, imediat cum a trecut de mine, and I could not see his am face, spus să-i mai văd fața. suddenly all his anger left his face and he had a huge smile. Toată supărarea a dispărut și avea un zâmbet foarte tare. So then of course I realized that he was doing this not because he was really angry, but because he knew I needed strictness. Și atunci am realizat că nu era supărat pe mine, ci că a spus lucrurile acestea pentru că știa că am nevoie de strictețe. But here's another example of how humble he was. Încă un exemplu despre cât de smerit era. One day there were 3 bishops that came to the monastery because they were in charge of the committee for monasticism in the Orthodox La un Church. moment dat au venit la mănăstire 3 episcopi, pentru că erau într-un comitet, într-un sinod care se ocupa de monahismul în Biserica Americii. And they were talking with Elder Efrem, and I was there giving them coffee and some water. Vorbeau cu Părintele Efrem și eu eram ca să le pun cafea și apă. And at one point, one of the bishops started to accuse Elder Efrem. La un moment dat, un episcop a început să-l acuze pe Părintele Efrem. He said, "And you know, Jern, I don't like the way you came into my diocese and made a monastery without my blessing." Părinte Efrem, eu nu sunt de acord cum ai venit în eparhia mea și ai întemeiat o mănăstire fără binecuvântarea mea. Oh, and by the way, these 3 bishops are not alive anymore, so I should say Deci, this. episcopii aceștia nu mai sunt în viață, deci pot să spun lucrurile acestea. And then when Elder Efrem heard this, he said, "Oh, but Your Grace, don't you remember how when I told you about the property, you're so happy you stood up and embraced me?" Înalt preasfinția voastră, nu mai țineți minte când v-am povestit despre această proprietate de teren și v-ați ridicat și m-ați strâns în brațe? But then this bishop said, no, that was for something else. Nu, mi-a zis episcopul, nu, asta era pentru altceva. And then at that point, Elder Efrem didn't try to argue anymore. He just kept silent. Și atunci, după acel lucrul acesta, Părintele Efrem nu s-a mai scuzat, n-a mai spus absolut nimic, ci doar a păstrat tăcerea. But one of the other bishops realized that this first bishop was trying to stretch the truth a little bit. Și celălalt episcop, unul dintre ceilalți episcopi, a înțeles că primul episcop, cel care vorbise Părintele Efrem, încerca cumva să tragă de adevăr, cumva să schimbe un pic realitatea. And so he said, well, you know, we should always forgive people and also try to avoid lying. Și a zis, știi, tot timpul trebuie să iertăm oamenii și să încercăm să nu mințim. But then afterwards, I asked Elder Efrem, well, what happened in there with the accusation with the După bishop? aceea am întrebat pe Părintele Efrem, ce s-a întâmplat acolo? Ce a fost cu acuzația asta? And then Elder Efrem said, yes, that was fierce. I thought he had forgotten. Și Părintele a zis, zice, da, într-adevăr a fost înfricoșitor, chiar am crezut că a uitat. So I tried to remind him, Am încercat să-i aduc aminte. but then when I saw he was intentionally forgetting, I just let it go. Și când am văzut că uită dorește să uite sau intenționat cu intenție, uită cu intenție, adică minte pe scurt, atunci pur și simplu am lăsat să treacă. And so I was just in awe, in amazement to see how he had so much humility. He was willing to be blamed in front of other bishops in an important situation. Deci am fost uimit să realizez că a arătat să fie acuzat în fața celorlalți episcopi. Because of course it's one thing to be blamed for just, for example, forgetting to turn off the light in the bathroom. Una este să fie acuzat că ai uitat să aprinzi lumina la baie. And
and accept the blame. Să accepți. And another thing entirely in this kind of serious Și situation. altul este să fii acuzat într-o situație serioasă. Another time, the parents of one of the monks came and were angry with Elder Cu altă Efrem ocazie, părinții unui monah, unui părinte de la mănăstire, au venit și erau mioși pe Părintele Efrem. because they thought Elder Efrem had brainwashed their child. Credeau că l-au spălat pe creier pe copilul lor. And when they met with Elder Efrem, they said, you're like this and you're like A that. You început need să to change. jignească, să-i spună, ești în felul acesta și acesta. And Elder Efrem said, please forgive me. I'm trying. I'll try to do better. Iar I'm sorry. Părintele zicea, vă rog să mă iertați, o să încerc să mă schimb, o să fac mai bine data viitoare. Are you thinking about writing a book about Father? Well, yes, I am. Because many of these stories, people tell me, oh, these are such wonderful stories. I should write a book. Am întrebat pe Părinte dacă se gândește să scrie o carte despre Părintele Efrem și spune că s-a gândit, pentru că oamenii se bucură să audă aceste povești despre Părintele Efrem. I hesitated because I know only the last 20 years of Yaron Efrem's life. Ezită din cauza că cunoaște ultimii 20 de ani de viața Părintele Efrem. And he lived to 90 years old. A trăit 90 de ani. This is just a small part of Și his doar o life. mică parte din viața Părintele. So I can't write a full life, but I can write some stories like this. Deci nu poate scrie viața, dar ar putea spune anumite lucruri din viața. So I'm hoping to do this. It's a question over here about the receiving the Holy Communion. It's a problem, especially in Romania. It's not a problem, it's like a debate. Depend should we take the Holy Communion only if we confess, and or can we confess once and take the Holy Communion many times? Are they related? And also, how often should we take the Holy Communion? Not as much, but as regular people. Yes, and this is Am something. întrebat pe Părintele că este cumva un debate, o mică dezbatere, nu pot să fie o controversă sau o problemă în România despre faptul că unii părinți spun că trebuie să ne spovedim de fiecare dată înainte de a ne împărtăși. De câte ori trebuie să ne spovedim, dacă câte ori ne putem împărtăși după ce ne spovedim, sau cât de des ne împărtășim. And there are two traditions in the Orthodox Church. Sunt două tradiții în Biserica Ortodoxă. One is that you need to have confession every time before Una communion. este că trebuie să te spovedești de fiecare dată înainte de a te împărtăși. And the other, and this is common, I believe, in Russia and in Eastern Europe. Deci asta este foarte des întâlnită în Rusia și în Europa de Est. And whereas in places like Greece, the tradition is different. În timp ce în Grecia tradiția e diferită And Thanatos also. și la fel în Sfântul Munte. That if the teaching is that if no serious sin has happened since your last confession, Învățătura este că dacă nu s-a întâmplat ceva flagrant de la ultima spovedanie, ceva serios, you can continue to receive communion. poți să te împărtășești în continuare, să te mai împărtășești. So I wouldn't say that even one is wrong. I would just say that these are different approaches. N-aș spune că vreuna dintre cele două variante este greșită, ci că doar sunt abordări diferite. Of course, being a monk from Athos, I understand more the Greek approach. Fiind monah din Sfântul Munte, înțeleg mai ales varianta abordarea grecească. But I think a more important question is the second issue, how frequently to receive. Cred că mult mai important însă este a doua întrebare, cât de des ne împărtășim. And this is something that has been a debate for centuries, actually. Asta este de fapt o dezbatere, un debate, o controversă, aș zice așa, care este veche de secole. About 220 years ago, În 220 de ani aproximativ, there was much debate about this, even on the Holy Mountain. a fost o dezbatere, adică a fost o controversă chiar și în Sfântul Munte.
discuții. And Saint Nicodemus of the Holy Mountain, who was a very wise and learned person, Sfântul Nicodim Aghiurit, care era un om foarte înțelept și instruit, he wrote a book a scris o carte called About Frequent Communion. despre împărtășania deasă. And he explains very thoroughly, based on the Holy Fathers and tradition, why it is important to receive communion very often. A scris despre de ce este important să primim Sfânta Împărtășanie des, să ne împărtășim des. And so, and this is so. After a person reads his book, it becomes clear that what he's saying is the Orthodox stand. Frequent communion is the Orthodox way. După ce o persoană cineva citește cartea Sfântului Nicodim Aghiuritul despre deasa împărtășanii, realizează că asta este calea ortodoxă. And the idea of receiving communion rarely is a deviation from the true Orthodox Și way. înțelege că a te împărtăși mai rar este o deviație, o deviere de la calea ortodoxă. Da? Of course, this does not mean that we should become careless and approach Holy Communion as if it's just another thing we do all the time. Asta nu înseamnă să cădem în rutină, să facem ca un lucru pe care îl facem tot timpul așa și nici să devenim nepăsători. Because St. Paul warns us that if we receive communion without being prepared, it can not only make us sick, but it can even kill us. Sfântul Apostol Pavel ne zice că cei care se împărtășesc cu nevrenicie se îmbolnăvesc, dar unii dintre voi au și murit. And there's a beautiful story from the life of St. John of Kronstadt. Este o poveste frumoasă din viața Sfântului Ioan de Kronstadt That shows the importance of being inwardly prepared and approaching communion with humility. care ne arată cât de important este să fim pregătiți în interior și să primim Sfânta Părtășanie cu pregătire. One day he came to his church to serve liturgy, and there were a bunch of people there. La un moment dat a venit la biserică să slujească Sfânta Liturghie și erau oameni care... And so he said, "Oh, good morning, how are you today? Are you receiving communion today?" Bună ziua, bună dimineața, Doamne ajută! Ce ați venit ca să mă împărtășiți astăzi? And some of the people said with a lot of self-confidence, "Oh yes, we've read all the prayers, we're really worthy now to receive communion." Da, am citit și rugăciunile, gata, suntem pregătiți. And nu pregătiți, dar vrednici. But then Saint John said, "I see, okay." Ioan de Kronstadt este bine, am înțeleg. And then he said, "How about you over there? Are you also ready for communion?" Dar tu de acolo, tu ești vrednic să te împărtășești? And they said, "Oh, forgive us. We were so busy working. We did not have time to read the prayers. We're not worthy." Aceștia a zis, noi am muncit să ne ierți, Părinte, noi am muncit, nu am citit rugăciune, nu suntem vrednici. And then he said, "Oh, I see. Înțeleg. So then he made an announcement. A anunțat, a dat un anunț. So all of you who read all the prayers and you see that you're worthy to receive, backwards. He said, all of you who were so busy and did not have time to read the prayers and you see yourselves unworthy, you really should receive communion Toți today. cei care nu ați avut timp să citiți, ați muncit, n-ați avut timp să citiți rugăciunile și vă considerați nevrednici, să veniți să vă împărtășiți. But then all of you people who see yourselves as worthy and to receive communion, you can come back another time. Și toți ceilalți care ați citit rugăciunile și vă considerați vrednici, să veniți data viitoare, veniți altă dată. So, of course, what St. John is trying to show us is that not that we should not read the prayers and prepare Sfântul ourselves, Ioan este nu că n-ar trebui să citim rugăciunile, but he's showing us that what really matters is to come to communion with a sense of unworthiness and humility. ci trebuie să venim la Sfânta Împărtășanie cu un sentiment de nevrednicie și de smerenie. And I would even say that is why we read the prayers before Holy Chiar Communion. de asta și citim rugăciunea înainte de a primi Sfânta Împărtășanie. Because that is what those prayers are constantly emphasizing, how unworthy we are of God. Pentru că asta spun rugăciunile acelea, cât suntem de nevrednici, asta subliniază.
for us, for spiritual fathers here in the city, in the world, it's very difficult to say how much should a regular person to pray. We are afraid not to say much. Many of us, we are young and we don't know. But can you, a few words, how much time for a regular person who has a family, who has to go to a job, regular job? Can you tell us a few things? What do you think is the minimum, or how should we pray? Dragă Părintele, că noi suntem mulți dintre noi preoține, nu știm ce canon întreagă fiul comunității și ucenicii să primească un rog, cât să se roage. Nu se pot. Many of them, they don't have time, they feel they don't have time, but on the other hand, they feel their conscience and they feel like a burden that they don't pray. Mulți nu au timp, dar pe de altă parte sunt vinovați. And one thing that St. Paisius and St. Porphyrios say is this. Ce spun părinții Porfirie și Paisie? They say that what matters in prayer is the quality of our prayer, that we're praying well, not the quantity, not how much time we spend. Nu contează cantitatea, ci calitatea rugăciunii. So for example, if we can pray for 5 minutes with all our heart, that is much more valuable and helpful than praying for hours with distraction. Deci dacă ne rugăm 5 minute cu mintea adunată, e mai mult decât dacă ne-am rugat ore în șir fără să fim atenți. But also, another thing we know from our experience is this. Dar un alt lucru pe care știm din experiență este următorul. Is that it's hard to have good quality prayer if we don't devote enough time to it. Este greu să ai o rugăciune de calitate dacă nu îi dedici suficient timp. So, for example, if you go to a church service that lasts 2 or 3 hours, deci dacă ești la o slujbă care durează 2-3 ore, you might notice that for the first half hour or hour, your mind is still thinking about all the other things. să vezi că pentru prima jumătate de oră, să chiar o oră, mintea încă se gândește la alte lucruri. And then only after an hour or so, you start becoming more concentrated and praying better. Doar după aceea se adună mintea și te rogi mai bine, mai atent. So we do need both quantity and Trebuie quality. și cantitate și calitate. But in terms of knowing how much to pray, I think the best way is to make sure that we are always doing it voluntarily. Dar ca să știm cum să ne rugăm și cât să ne rugăm, trebuie să o facem voluntar, să noi să ne dorim lucrul acesta. And this is something that St. Porphyrios and also St. Paisius emphasized very much. Asta și Sfânt Paisie și Porfirie au subliniat foarte mult lucrul acesta. He said, St. Porphyrios, for example, said that Sfânt Porfirie. if we do our daily prayers because we think we have to, we must, then we will start having an inner resistance and dislike for prayer. Dacă privim rugăciunea ca pe o forboadă, ca pe ceva care trebuie să facem și nu ne dorim, o să vină o opreliște din interior, să simțim o împotrivire interioară. And so what he suggests is that we need to voluntarily do that. We need to first make ourselves want to pray. Trebuie să ne punem într-o poziție în care să ne dorim, în mod voluntar să ne rugăm și după aceea să ne rugăm. Because then our prayer we won't be fighting against ourselves. We'll be wholehearted. Pentru că atunci nu ne vom lupta cu noi înșine și va fi din toată inima. And this applies also for any struggle we have in our spiritual life. Asta este valabil pentru orice luptă duhovnicească din viața noastră. For example, with fasting. De exemplu, cu postul. If we know that we are supposed to be fasting every Wednesday and Friday. De exemplu, știm că trebuie să postim fiecare miercuri și vineri. But if I keep the fast because I say, well, I have to, and I don't even all I ought Dar to dacă do postez it. pentru că știu că trebuie să țin post și asta este, n-am ce să fac. You might be able to do this for a few months or so, but then after a while you'll get so much inner resistance and tired that you'll just stop fasting entirely. Dar dacă o să faci așa, o să postești pentru câteva luni și după aceea o să fie atâta împotrivire interioară încât o să abandonezi postul. So the solution is
to convince yourself that you want to fast. Deci soluția este să te convingi că dorești, că vrei să postești. And then you're able to fast with love, and then it becomes easy. Și atunci vei posti cu dragoste și va deveni ușor. And so, in terms of prayer, I would say that a person should pray enough so that it's a little bit, so that the amount is a little bit challenging, but not overwhelmingly challenging. E important ce zice Părintele. Deci trebuie să ne rugăm în așa fel încât să fie cumva rugăciunea Take some effort, but not in a tremendous effort. să depunem un efort, să fie o nevoință, dar nu trebuie să fie un efort copleșitor. Because otherwise we will get tired of it, we'll get sick of it, and we'll be looking, well, when will my prayer Atunci end? ne vom întâlni o punere interioară, ne vom uita la ceas, când se mai termină, iar I'm saying it should be a little bit challenging, it should take some effort, because otherwise it's too easy and we're not growing, we're not challenging. Dar trebuie totuși să fie o provocare. Trebuie cumva să fie o provocare pentru noi. Because the way we are as human beings is that we need moderate challenges in order to grow. Trebuie să avem o provocare, dar trebuie să fie moderate, în așa fel încât să crește duhovnicește. And this happens also with physical challenges and mental challenges. Asta se întâmplă și cu provocări mentale și chiar și trupești. For example, if you try to lift weights that are impossible to lift, there's no benefit. Deci, de exemplu, cu ridicatul greutăților. Dacă încerci să ridici greutăți peste puterile tale, nu vei reuși. If you lift weights that are not even heavy, there's no benefit. Și pe de altă parte, dacă ridici greutăți care sunt foarte slabe, foarte ușoare, nu ai niciun folos. You want a challenge that's moderate. Deci trebuie să ai niște greutăți care sunt moderate. Same thing with learning. If you try to learn something that's impossibly difficult, there's no benefit. La fel și cu învățatul. Dacă înveți ceva care e foarte greu, nu o să ai niciun folos. Very good. These days, as the priest, we are facing a problem that the majority of people we are speaking with, they don't know the life of church. They don't know about sins, about all those things, but they understand things through a psychological manner of thinking, view. And also this is a pressure on us, on priests, to view the spiritual life like a psychological one. What should we do? How can we avoid this? Deci am vreau de Părintele că majoritatea oamenilor văd lucrurile într-un fel psihologic, este o presiune a societății cumva, și este o presiune și asupra preoților, asupra duhovnicilor, noi înșine fiind din societate, ca să privim lucrurile nu în felul Sfinților Părinți, ci într-o modalitate psihologică. Yes. I think what we all need is to be educated spiritually. Ceea ce ne trebuie este să fim educați duhovnicești. In other words, we need to understand what the Holy Fathers say about the soul. Trebuie să ne gândim ce spun părinții biserici despre el. And because if the only things we read are books about psychology, well then of course we will see things from a psychological Vom citi lucruri despre psihologie, bineînțeles că vom vedea lucruri psihologice. And that is dangerous because even though psychology can be very helpful, it is not everything. Pentru că este periculos, pentru că deși psihologia poate să ajute, nu este totul. I believe very strongly that there are 4 realms of our being, as a human being, or as a Cred person. că sunt 4 Areas, zones. zone de a viețui ca persoană. There's our physical, Una fizică, there's our mental, una mentală, there's our psychological, and our spiritual. psihologică și duhovnicească. And so there are problems that can be
purely psychological that are not related to the spiritual life. Sunt lucruri care sunt doar psihologice și nu au legătură cu viața duhovnicească. For example, if something traumatized me as a child, this is a psychological illness I have. Deci dacă am avut o traumă în copilărie, este o boală psihologică. And so even if I try to pray and fast, this psychological problem will only be helped indirectly. Deci dacă mă voi ruga și voi posti, boala psihologică, problema va fi ajutată, va fi rezolvată indirect. Whereas by going to someone who has training in helping healing trauma, this trauma can be healed in a very direct manner. Păi când dacă... Sorry, can you... But if you go to someone who has training to help someone with trauma, dacă te duci la cineva care are experiență cu traumele psihologice, then it will be healed directly. va fi vindecat în mod direct. But the problem that you mentioned is that some people go to the other extreme and try to solve spiritual problems psychologically. Problema este că unii merg în altă extremă și anume încearcă să rezolve probleme duhovnicești cu metode psihologice. And that again is giving the wrong kind of medicine. Asta înseamnă să dea un medicament greșit. So if a person, for example, is not praying, the solution is not to try to give them psychological help or read self-help books. Deci dacă cineva nu se roagă, trebuie să meargă la psiholog, să primească ajutor psihologic sau să citească cărți motivaționale. The point is they need to acquire more love for God so that they want to pray. Trebuie să dobândească dragoste față de Dumnezeu ca să se roage. And this is not something you will be able to get from reading psychological Asta nu books. se dobândește din cititul cărților psihologice, de psihologie. So, and I believe the solution will be for people to have balance, to be able to read spiritual books, the Holy Fathers, to understand their understanding of the soul. Și oamenii creștinii ar trebui să aibă discernământ și să citească scrierile părinților bisericii pentru a ajunge la o înțelegere a sufletului. It's difficult for a regular person. Yes. Can you share with us from your experience, direct experience with Mother of Christ? Yes. Well, yes. Well, Dacă ne poate împărtăși din... Sorry. yeah. Iertați. Dacă ne poate împărtăși din experiența directă cu Maica Domnului. Yeah. Well, I'll say something about a present she once gave me. O să povestesc ceva despre un cadou pe care l-am dat, da? And it was something that was clearly from her and not something I was worried. Este ceva pe care sigur a fost de la ea și de care nu eram crednic. One day when I was on Mount Athos, I was in Vespers, La un moment dat la Sfântul Munte, la Vecenie, and I was praying with my prayer robe. mă rugam cu metanierul. And as you may know, you can use the prayer robe to say different prayers. O să folosești metanierul pentru diferite rugăciuni. So you can say, for example, the most common thing to say is, Lord Jesus Christ, have mercy on me. Cel mai obișnuit zici, Doamne, este Hristos, Fiul Dumnezeu, miluiește-ne păcătoși. But you could also say other things. You could say, Most Holy Mother of God, save me. Poți să spui, Prea Sfântă Născătoare, Dumnezeu, miluiește-ne. Or, my holy guardian angel, help me. O Sfinte Îngere Păzitor, ajută-mă. Or Saint Nicholas, protect me. Sau Sfinte Nicolae, ajută-mă. And repeat Păzește-mă. that. We give Și să you. spui de fiecare dată, fiecare not pe metanier. And so during this Vespers, I was saying, Most Holy Theotokos, save me. Și la vecenia aceasta spuneam, Prea Sfântă Născătoare, Dumnezeu, mântuiește-mă. And at one point, I saw that my mind sort of got so attached to the words in my heart that it was I had a small taste of what prayer without ceasing, without distraction is like. Pentru un moment,
mintea a fost atât de legată de rugăciune încât inima a simțit ce înseamnă să ai rugăciunea din cetate. And I noticed that if my mind tried to get to wander, it would be pulled back, just like a magnet. It was like it's starting to go out somewhere and then whoop, come back. Am simțit că mintea încerca să plece de la rugăciune, cum se întâmplă, era trasă înapoi de inimă către rugăciune ca un magnet. And of course I felt much joy and gratitude and peace at that moment. Am simțit o bucurie foarte mare și recunoștință. And so that lasted maybe about 45 minutes until the end of Vespers. Și lucrul acesta a durat 45 de minute, aproximativ, până la sfârșitul vecerii. Then at the end of Vespers, of course, in a monastery, everyone leaves and then goes to have dinner in the trapeza. Și după aceea, bineînțeles, după večerie, toată lumea pleacă din biserică, se duce la trapeză pentru cină. And I didn't want to go, of course. Vreau să plec. Because I was in such a good state, I said, "Oh, I don't even need food." Eram într-o stare așa de bună că Which nu aveam nevoie de is mâncare. very rare for me because I actually love eating, even though I'm very E thin. foarte rar, pentru că îmi place să mănânc chiar dacă sunt foarte slab. But so anyway, but I had to go, and so I went, and I was, and when I went, that prayer stopped because it just. Dar am trebuit să plec și după aceea rugăciunea s-a oprit, am plecat. And so that was just a little present I was given, and I think maybe it's because I was on the Holy Mountain at the time, and because, as you know, the Holy Mountain is dedicated to the Mother of God. Pentru că eram pe Sfântul Munte și Sfântul Munte este închinat aici Domnului. And that was the only time I had that kind of present. E spus singura dată am avut genul ăsta de utilizar. How come you, is it personal question, sorry for how come that you're not staying in Holy Mountain? Oh, yeah. Unde, l-am întrebat Părintele, unde nu a rămas în Sfântul Munte? Yes, well, after I became a monk at Filoteu, După ce am devenit monah la mănăstirea Filoteu, about 2 years later, Elder Efrem asked me and 5 other American monks if we would like to come to America. m-a întrebat pe mine și încă 5 părinți americani dacă ne-am dorit să ne întoarcem în America. Because he wanted to start a new monastery in Arizona, St. Vrea să Nicholas. întemeieze mănăstirea Sfântului Antonie în Arizona. And so I gladly accepted because I knew that anything that my holy elder said would be something from God and very good. Știam că orice ar spune Părintele este de la Părintele. So that is how I left the Holy Mountain and went to Arizona. Și așa am plecat din Sfântul Munte și am ajuns în Arizona. And then again, also with his blessing, I went to Alaska from there. Cu binecuvântarea Sfinției sale am plecat în Alaska de acolo. Somebody is asking how should we, what kind of relationship can we have with the new Protestants? Because we have in Romania, everywhere there are Baptists and also new Protestants. Somebody asking that she was called to have a prayer with a friend who's a Baptist and told her we should pray together as an Orthodox. Can we say somehow, how can we, what kind of attitude should we have? Yes. Well, we need to realize, first of all, that these Protestants are what the Holy Father would call heretics and didn't want. Deci neoprotestanții sunt ceea ce părinții bisericii spuneau, se referau ca eretici. In other words, these are people who have a very dangerous and incorrect understanding of who God is. Deci sunt oameni care au o înțelegere periculoasă și incorrectă despre cine este, ce este Dumnezeu, cine este Dumnezeu. So the Holy Fathers were very careful with heretics to make sure that it's very clear that they are separate from us. They do not have the same faith. Deci Sfinții Părinți erau foarte atenți, ca nu cumva să fie influențați de acești eretici și să aibă aceeași credință. And so to protect the Orthodox people from this spiritual disease, this heresy, they forbid Orthodox Christians to pray with
Protestants. Pentru a-i feri, pentru a-i apăra pe ortodoxi, pe creștini, părinții, Sfinții Părinți le interziceau ucenicilor creștinilor să se roage pentru a evita acest pericol. Of course, this does not mean that we hate these Protestants. Asta nu înseamnă că îi urâm pe protestanți. We need to separate ourselves from them, feeling love and feeling sorry for them that they don't understand what the true Orthodox faith is. We need to feel sorry for them. Trebuie să ne pară rău de ei. Because they don't understand what the truth is. Nu înțeleg adevărul. But at the same time to protect ourselves, because În același timp să ne protejăm, să ne ferim. These kinds of heretical beliefs are contagious. They can make us sick also. Aceste învățături greșite sunt periculoase, ne pot îmbolnăvi și pe noi. And so that is why the Holy Fathers also say we should never read heretical books. Asta părinții, Sfinții Părinți spun să nu citim cărți heretice. In other words, the books that present the heresies of these other religions. Sunt cărți care prezintă ereziile celorlalte credințe. Because unless we are very strong and very well educated in our faith, we can be affected. Pentru că putem fi afectați, putem fi. Unless, of course, it would be different if we were, let's say, a bishop or a priest, and we understand very well the Orthodox faith. Then we could have a discussion with these Protestants. Dacă am înțelege foarte bine, am stăpânit foarte bine credința creștină ortodoxă, vă înțeleg credința, atunci doar atunci am putea avea o discuție. But another thing St. Paul has said is that Pavel spune regarding heretics is that after trying to correct a heretic 2 or 3 times, we should avoid them. După ce încerci să corectezi un eretic de 2-3 ori, trebuie să le evităm. Because almost all Protestants and all people of other religions are not eager to change their way. Pentru că ei nu-și doresc să schimbe viața protestanții și celelalte religii. And so if we try to argue with them about the faith, they will just continue insisting on their own way and there will be no benefit for us. Dacă noi încercăm să le aducem argumente, vor insista. Nu va fi niciun folos. And not only do we waste our time, but we might also be partially convinced by some of their arguments. Mai că ne pierdem timpul, dar riscul să fim puțin afectați. So if a Protestant asks us to pray with them, I think the best answer is this. Yes, sorry, I'm trying to at the same time to answer questions. Yeah, if a Protestant answers and wants us to pray with them, I think we should say this to them. Dacă cineva protestant sau nou protestant te spune să te rogi cu el, trebuie să-i răspundem următorul lucru. We should say, well, because we have different beliefs, avem credințe diferite, we are not really praying to the same God. nu ne rugăm aceleași Dumnezeu. We don't have the same understanding of who God is. Nu avem aceeași înțelegere despre cine este Dumnezeu. But if you would like to come pray with us Orthodox, you are welcome to come to our church. Dar dacă vrei să te rogi cu noi ortodoxi, ești bine venit la biserică. And I believe very strongly that you might have a deeper experience of prayer in the church that his apostles founded. Și cred că avem o experiență diferită despre ce înseamnă rugăciunea în biserică, mai ales în biserica întemeiată de Sfinții Apostoli. A few questions, thank you, Father. A few questions are related to some of the most important experience of us regarding our children. Somebody asked that is overwhelmed with the problems with their own children regarding the technology, the quarrel and the constant tensions of having a phone with children of 11-12 years, says here. And also these challenges that parents are facing regarding the education, the Christian education of their children. Do you have an advice for us? Deci am întrebat pe părintele o întrebare despre problema telefonului, relația cu proprii copii și despre tensiunile care apar și mai ales provocările părinților în legătură cu educația copiilor în perioada aceasta.
So regarding the technology of the internet and phones, în legătură cu tehnologia și internetul și telefoanele, I think the first thing that parents need to understand, need to do is for they themselves to understand what exactly the internet is doing to everyone, not just children, but everyone. trebuie părinții să înțeleagă ce face internetul tuturor, nu numai copiilor. Last year I published a book about monasticism that was a large book, 500 pages. Anul trecut am publicat o carte despre monahism, carte groasă de 500 de pagini. And in it I included a chapter about the internet that was 25 pages. Și am introdus apoi un capitol de 25 de pagini despre internet. Because I wanted to summarize all the and explain all what the internet does to us. Am vrut să ajung să subliniez în mod special ce face internetul, care efectuă internetul asupra noastră. So I did a bit of research Am online făcut un pic de cercetare online and found that there are basically 4 types of harm that we am aflat că suffer. sunt 4 tipuri de care suntem afectați de traumă. 4 feluri în care suntem afectați de internet. There's spiritual harm, Una duhovnicească, there is psychological harm, psihologică, there is cognitive harm in terms of una cognitivă, our ability to think clearly, abilitatea noastră de a gândi clar, de așa se reduce, se diminuează. and there is physical harm. Și una trupească, fizică. And each of those sections was about 6 pages of information of how many ways the internet is harming us. Fiecare din aceste secțiuni avea câte 6 pagini de felul în care ne îmbolnăvește internet. It's too much to summarize right now, E mult de spus acum. but I'll just say very briefly about each. In physical harm, our body is harmed by using the internet because of our eyes are looking at a screen. Deci ochii ne sunt afectați fizic. There's radiation. Radiație. By sitting for hours, there's no circulation. Circulație. And by using our phone, our neck is like this, and it's tight there. And so these are purely physical problems. And then spiritual problems. There are many dangerous things we can see online. Mai duhovnicește sunt multe lucruri periculoase pe care le putem vedea. For example, there are very many provocative images. Imagini provocatoare. There are many things that can increase our passions of anger or fear. De lucruri care ne pot adăpa, ne pot hrăni patimile, mânia sau frica. And if we post things about ourselves, we can increase our vainglory and our. Dacă postăm lucruri despre noi, ne putem putea mări slava de șapte, puteam slava de șapte. And in terms of psychological harm, there have been many studies that show that using the internet leads to depression. Există multe studii care arată din punct de vedere psihologic că folosirea internetului duce la depresie. And other psychological illnesses. Și alte boli psihologice. And in terms of our cognitive harm, there have been cognitiv, ca înțelegere. There have been studies that show that when we try to learn something by going online, our mind doesn't absorb the information very well. Atunci când încercăm să învățăm ceva online, mintea nu reușește să absorbă informația. These are just a few points, but there are very many more that I'm sure you can read about. And I say that with a smile that I learned it online, of course. Bineînțeles, lucrurile astea le-am aflat online. Because the reality is that nowadays it is impossible to do things. It's very hard to do some things without the internet. Realitatea e că în ziua de astăzi e foarte dificil să faci ceva pe internet. But if we are aware of how many ways it harms us, we can be more cautious when using the internet. Dacă suntem conștienți de cât de periculos este, putem fi băgare de seamă, mult mai atenți la cum folosim internet. So, for example, if I need to learn something,
if I have a choice of using a book or going online, I can make the choice to use a book because then I will get much more benefit and less harm. Deci dacă am posibilitatea de a alege între a folosi, a lua informațiile dintr-o carte sau de pe internet, bine ar fi să folosesc cartea, pentru că este mult mai puțin nociv. But these negative effects of the internet are especially powerful on young people, on children, because their brain has not fully developed. Este în mod special periculos pentru copii, pentru că creierile lor nu sunt dezvoltate. And so that's why it's especially dangerous for children and young and teenagers to be using the internet. Din cauza aceasta este în special, în mod deosebit, este periculos pentru tineri și pentru adolescenți să folosească internet. So I believe that, but the problem, of course, is that even though the parents can know this, the children will insist, oh, but all my friends have a phone. Deci, cu toate că părinții știu lucrurile astea, copiii probabil insistă, toți prietenii au telefon. And so this is where the parents need to find some balance where they can be as strict as possible without losing their connection with their children. Părinții trebuie să aibă discernământ, să fie cât de sever se poate, fără să-și piardă legătura cu copiii. So the way that might look is that the parents will say, okay, yes, you can use the internet half an hour every day. Deci părinții ar putea să zică, puteți folosi internet o jumătate de oră în fiecare zi. Or maybe only half an hour once a week. Sau poate o jumătate de oră o dată pe săptămână. Or something where it becomes, where there'll be a little bit of a compromise so that the children aren't rebelling. În așa fel încât copiii să nu se revolte. And of course, as you all know, you can be more strict with younger children than older children. Bineînțeles, poți să fii mult mai strict cu copiii mai mici decât cu cei mai mari. And so the strictness you have with your children needs to also take into consideration their age. Deci strictețea cumva trebuie să aibă în considerare și vârsta copiilor. And there was another part of the question regarding when you're teaching the children spiritual life. Yes. Yes, and so despre viața, învățarea vieții duhovnicești. And so se educăm duhovnicești. Children are more affected by our actions than by our words. Copiii sunt mai mult influențați de faptele noastre, de acțiunile noastre decât de cuvintele noastre. So if they see that we the parents are praying, we're fasting, we're reading spiritual books. Dacă ne văd că ne rugăm, că postim, că citim cărți duhovnicești, this is something that they will see that we take our spiritual life seriously, and then they will absorb that. Ei vor vedea că ne luăm viața duhovnicească în serios și ei vor asimila lucrul acesta. But if they see that we, for example, are lazy about going to church on time, dacă vor vedea că suntem leneși să ne ducem la biserică la timp, well, then they will also see that, oh, okay, well, that's not really an important thing. Și o să înțeleagă că nu e un lucru atât de important. So the first thing we need to do as parents is to make sure that we are living Christian life. Primul lucru, ca părinți, trebuie să ne asigurăm că noi trăim viața duhovnicească. And Saint Porphyrius also said that the parents should say very few preachings and teachings to the children, but say instead many things to God in prayer about their children. Sfântul Porfirie, Capsocalipitul, spune că mai degrabă să spunem puține lucruri copilului nostru despre Dumnezeu, despre viața duhovnicească și mai multe lucruri să-i spunem lui Dumnezeu, să ne rugăm pentru copiii noștri. I will have a question about regarding the way we live our life. It seems like it's not possible to have a connection with the way the saints from 100 years ago or even 50 years ago were living their life. It seems reading this book
that it's not possible for us to live even 5% of what is over there. What do you think? Ne-am întrebat pe Părintele că pare că felul în care ne trăim în viața în ziua de astăzi este aproape imposibil să mai trăim ceva din cum trăiau părinții acum 100 de ani și chiar acum 50 de ani. And it is true that we are really spiritually and physically weaker than the saints who lived just 50 E years clar că ago. suntem mai slabi duhovnicește și trupește decât părinții care au trăit acum 50 de ani. And so we can't expect to do these kinds of things that they were doing. Deci nu putem face lucruri pe care le făceau ei. For example, when we see that Saint Joseph the Hesychast was not eating for weeks. Vedem că Sfântul Iosif Isihastul mânca cu săptămânile. And when he got cold, when he was cold outside in the snow, he would just do prostrations to keep all night, to keep Deci warm. când era frig afară și era zăpadă, el făcea metanii ca să se încălzească. These are not things we can do. Nu sunt lucruri pe care le putem face. But what we can do is see the love they had for God and for other people. Dar ceea ce putem face este să vedem dragostea pe care au avut-o față de Dumnezeu și față de ceilalți oameni. And to see that they had so much love for God that they were doing as much as they could. Și să vedem că aveau atât de multă dragoste față de Dumnezeu, încât făceau tot ceea ce puteau. And this is something we can do. Și asta putem să facem. So we can love God so much that we will pray, for example, for what us is something that for us is a long time. Deci ne putem, dacă ne iubim pe Dumnezeu, să ne rugăm ce înseamnă pentru noi acum o perioadă lungă de timp. Even if that for them would have been a very short time. Chiar dacă pentru ei ar fi fost ceva, o perioadă foarte scurtă de timp. And in a general sense, I would say that there are two things we can benefit from reading the lives of the saints. În general, sunt două lucruri cu care ne folosim când citim viețile Sfinților. We can benefit by getting more information and inspiration. Deci ne putem folosi aflând mai multe informații și în același timp o inspirație, o răuire duhovnicească. And when I say information, I mean a deeper understanding of how the spiritual life works. Și asta, în special, informații despre cum funcționează, cum este, cum lucrează viața duhovnicească. And we can see, for example, how they dealt with difficult situations. Cum s-au descurcat ei cu situații dificile. And we can see that we could also imitate them in some small way. Și că putem să le urmăm exemplu într-un fel foarte mic, într-un mai puțin, poate. Or also, when I say information, I also mean things like when they explain how the passions can be fought. Or Mă gândesc la, când vorbesc de informații, mă gândesc la felul în care pot fi luptate, cum ne luptăm cu patimile. or also how the virtues can be lived in more easy ways. Sau cum pot fi trăite virtuțile, dobândite virtuțile într-un mod mult mai simplu. This is very useful information to have, that so we become spiritually wise and educated. Asta este o informație foarte importantă ca să fim educați duhovnicește, să avem informații duhovnicești. And then the second thing I said is for inspiration. Și a doua este răurirea duhovnicească, inspirația duhovnicească. Because when we see them trying so hard with all their heart to do God's will, Că cum încearcă de toată puterea să dobândească, să afle voia lui Dumnezeu, să facă voia lui Dumnezeu. and when we see that they had an otherworldly view of life, where they could see they had a lofty understanding of life. Și când vedem că au o viziune care pare în afara lumii, care e mai presus de lume. This is something that inspires us and gives us courage that yes, I can also rise above. I can also look at this situation from a spiritual point of Ne view. inspiră și pe noi, ne încurajează, hai că și eu pot să mă ridic deasupra, pot și eu să dobândesc, să cresc un pic, să urc mai sus. So this is why Elder Efrem always emphasized the importance of reading the lives of the saints. De asta Părintele Efrem insista permanent să citim viețile Sfinților. And especially the lives of recent saints, because they are much closer to us in their way of thinking and talking. Și mai ales a Sfinților, viețile Sfinților contemporani. Sunt mai aproape de noi și ne putem folosi mai mult.
How long have you stayed in Romania, and what are your thoughts about our country? Yes, Am întrebat cât a stat în România și ce părere are despre țara noastră. am stat numai 9 zile. Nu mai dat. Dar a fost foarte frumos aici. Am mers la niște mănăstiri și mi-a plăcut foarte mult viața acolo. And I was very impressed to see, especially how many monasteries there are. Am impresionat de câte mănăstiri sunt. And in some of the monasteries, how many monks and nuns there are. Cât de ce număr mare de părinți și de maici sunt. And so it's a very beautiful thing to see. Foarte frumos de văzut. And also just the piety of so many people, of lay people. Cât mireni și cât de credincioși sunt mirenii. When I was driving many hours all over Romania. Am mers cu mașina multe ore în România. And I hesitated to do this because according to the law, you have to get a special paper for Americans to drive in Romania. Și am avut o reținere pentru că, conform legii, trebuie să ai o hârtie specială ca american să conduci prin România. But then I was told that you don't need to worry about getting pulled over by policemen. Dar toată lumea mi-a zis să nu mă îngrijorez dacă mă trage poliția pe dreapta. Because they will never give you a ticket because you're a priest. Pentru că nu o să te amendezi pentru că ești preot. This is very strange. Because in America they don't care. They give you a ticket. Pentru că în America nu le pasă, o să dea amendă indiferent. Yeah, and many people were lay people were pious, and they would give me money. People I never saw. They would come up and say, "Oh, take this for the monastery." Și oamenii sunt foarte credincioși, mirenii sunt foarte credincioși, oameni care nu i-am văzut în viața mea au venit și mi-au dat bani, uite, ia banii ăștia pentru mănăstiri. That never happened in America. Niciodată s-a întâmplat lucrul ăsta în America. It's very encouraging for us. Este foarte încurajator pentru noi. Because we tend to see ourselves as very low, not out of being humble, but as a nation, as a people, under the pressure of the new ways of our society, of the Western society, we tend, especially the young people, to see ourselves, our country, and our people as something very low. And unfortunately, many of us, especially the young people, they are fleeing to Western countries, Western European countries, and they are leaving their families, the land, also sometimes their identity, their whole identity. This is it. Can you say us about the Romanian saints? Do you know some of our, also to encourage us? It's not like a... Yes, well, I mean, I've read about, especially in recent times, all the Romanian saints who were in the communist prisons. And am citit în ultima perioadă despre sfinții români din închisorile comuniste. And you Romanians have thousands of saints, many of whom you don't even know the names. We don't know the names of. În România aveți sfinți, mii de sfinți, probabil a căror nume nici nu cunoașteți, nici nu știți. And for example, in Aiud, there are so many, there's thousands, and many of the relics are fragrant, even of these unknown saints. Deci la Aiud sunt multe sfinte moaște care sunt neputrezite ale sfinților de acolo. And this is a huge blessing for you as a country to have these people, these saints. Este o mare binecuvântare pentru țara voastră să aveți sfinții aceștia. Because these saints are, I believe, have a special care for you because you are their people. It's the same people. Cred că sfinții aceștia vă poartă de grijă, pentru că sunteți poporul lor. And so I believe that they will be very eager to hear your prayers if you ask Doresc să vă asculte rugăciunile. This is something that
there are very few places in the world where they can say, oh yes, we have thousands of saints, we don't even know all their names, there's so many. Nu sunt multe locuri în lume în care se poate spune cineva, dar avem mii de sfinți, nici măcar nu le știm numele. And same with monasteries. You have, I don't know how many hundreds or maybe thousands of monasteries. This is huge. I mean, in all of America, we have 78 monasteries, and most of them are just one person. Deci aveți sute, poate mii de mănăstiri și în toată America nu sunt decât 78 de mănăstiri. And to find a monastery that's really functioning like a monastery, you sometimes need to drive 10, 20 hours with your car to go to find it. Deci ca să găsești o mănăstire funcțională, multe mănăstiri au un singur viețuitor, ca să găsești o mănăstire funcțională trebuie să conduci, să mergi cu mașina 10 sau 20 de ore. Whereas here, you probably have to drive maybe 10 or 20 minutes. Când aici trebuie să mergi 10-20 de minute cu mașina ca să mergi la o mănăstire. That's another very big blessing to have these places you can go to pray and to speak with these people who have devoted their lives to Christ. Deci, lucrul acesta e o mare binecuvântare să aveți mănăstiri cu oamenii aceștia care și-au dorit viața lui Hristos. I have two last questions. One, what kind of advice do you have for a young priest? Oh, young priest. I would say that Ce sfat pentru un preot tânăr are Părintele? the way you are going to touch people's, young priests will touch people's lives is through love and humility. Deci felul în care Părintele afectează viața oamenilor, fiilor duhovnicești, este prin dragoste și smerenie. So if you can keep your love for all the people you meet, Dacă poți să-ți păstrezi dragostea pentru toți oamenii pe care îi întâlnești, and if you can remember that you are a shepherd, and Christ says the good shepherd lays his life down for the sheep. și dacă ții minte că ești păstorul și Mântuitorul spune că păstorul cel bun își pune viața pentru oile sale, In other words, you need to be a humble servant of trebuie să fii un slujitor the smerit people and not someone who's al a boss. oamenilor și nu cineva care e șef. Then this will touch the lives of the people. Asta va atinge viețile oamenilor. And for the rest of us, for the people here in our church, and what last word, what kind of advice do you think? Oh, I would say the same thing. I would say, la Aș spune fel. la același lucru, dar la fel, I mean, if you can maintain love in your lives and Dacă humility, puteți să păstrați dragostea în viața voastră și smerenie, this is what will deepen your relationship with your children, with your spouse. asta va face ca legătura cu copiii voștri și cu soțul sau soțiile să fie mai profundă. And also, it'll give you peace and joy in your relations with the other people you interact Va with. aduce pace și bucurie în relațiile cu aproape. And if you have peace, if you have humility and love, you will become very beautiful as people. Și dacă o să aveți smerenie și dragoste, o să fiți foarte frumoși ca oameni. And people will enjoy even just being in your presence. Oamenii se vor bucura să fie în prezența voastră. So I think that's the big secret, to work on love and humility. Asta este marele secret. Să lucrați dragostea și smerenia. And then everything else comes easy. După aceea, toate celelalte lucruri vin ușor, cu ușurință. Thank you, Father. It lasted for 3 hours. A durat 3 ore. Thank you for your love and your humbleness. Să iubeți dragoste și pentru smerenie. Și vă mulțumesc și toți pentru dragostea ta, răbdarea ta și I feel guilty. I was the only one drinking water. You're all suffering in the heat here. Părintele să simte că bine că e singurul care a avut apă în timp ce voi ați stat în căldură aici, a rezistat. We have air conditioning, but the Romanians have a problem with air conditioning. They prefer the summer. Noi România avem probleme cu aer condiționat, preferăm să suferim de căldură. Ok, Father, thank you. You should see
Să te fericim pe tine, născătoare de Dumnezeu, cea pururea fericită și prea nevinovată, și Maica Dumnezeului nostru, ceea ce ești mai cinstită decât cherubinii și mai slăvită fără de asemănare decât serafimii. Haide, fără stricăciune, pe Dumnezeu cuvântul ai născut, pe tine cea cu adevărat, născătoare de Dumnezeu te mărim. Și Sfântul Iisus și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Părinte binecuvântat. Master God, bless your servants, give them the peace and joy of the Holy Spirit. Guide them in the way of humility and truth and love, so that they may do your will in all things. Amin. Amin, Părinte. Mulțumim pentru tot. Îmi cer scuze că n-am putut pune toate întrebările. Am spus de detalii, am putut absolut.